Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut pe multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut, bombe atomice, le-am trecut și eu sunt viu. I'm not leaving. My colleagues and I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. You know what? Oh da, boom, baby, suntem live, seara de cripto, episodul 40 din sezonul 7, magie, vrăjitorie. Ce săptămână ne așteaptă? Una fierbinte, dar dreptul nu numai în termometru, ci și în piețe, mai ales pe cripto. Deci fiți atenți aici ce se va întâmpla săptămâna viitoare. Sâmbătă, da, va vorbi Donald Trump la conferința Bitcoin din Nashville. Acum mulți zic sâmbătă, unii zic vineri, rămâne de văzut când va vorbi de fapt, dar cel mai probabil sâmbătă. Mulți speculează că el va anunța o rezervă strategică de Bitcoin pentru SUA în caz că el va câștiga alegerile în toamnă, ceea ce este mind-blowing, adică ne îndreptăm ușor spre Bitcoin standard, nu? Că asta era următoarea mutare, Bitcoin să devină rezervă și vă ziceam că există șanse extrem de mari să se întâmple, asta era cu vreo 2 ani de zile, ce să vezi din ce în ce mai aproape pentru ca Bitcoin să devină ca aurul, că și aurul este rezervă în momentul de față pentru SUA, mai au și rezervă de petrol și mai au să mai aibă rezervă și de Bitcoin în caz că Trump anunță asta. Acum, speculațiile sunt mari, prețul crește, îl vedem peste 67.189, totuși vedem ce va anunța de fapt Donald Trump, că nu se știe. Acum toată lumea speculează dacă asta va fi marele anunț sau doar va spune că nu va vinde SUA Bitcoinul respectiv pe care îl are undeva, nu știu, la 12 miliarde și nu va anunța o rezervă strategică. O rezervă strategică
strategică e enorm înseamnă că ei vor ține de Bitcoin-ul ăla în caz de, nu știu, orice calamitate, chestii care se întâmplă în societate, în lume, în general, vor ține de acel Bitcoin ca o rezervă contra acelor probleme care s-ar putea întâmpla. Înainte să intrăm pe acest live, am avut un breaking news, tot așa, Donald Trump, că, acum vorbim foarte mult despre, deoarece este în prim plan. Dar Donald Trump ăsta se gândește să-l ia ca șef al trezoreriei SUA pe nimeni altul decât, țineți-vă bine, Larry Fink. Zici că se aliniază plantele. Larry Fink, care acum e cel mai mare influencer pe cripto și aici, cripto, putem să zicem Bitcoin momentan, dar și pentru Ethereum am zis lucruri bune. Deci o să prefigurează, să zicem așa, lucruri bune la Casa Albă și în guvernul american în legătură cu criptomonedele sau cu Bitcoin, Ethereum și poate și cu criptomonedele în viitor. Dar asta mi se pare tare. Plus J.D. Vance, care o să fie vicepreședinte în caz că va câștiga Donald Trump, el deține deja Bitcoin și a făcut multe legi pro-cripto. Deci toată administrația Trump pare că este pro-cripto. E asta bearish? N-aș zice deloc că e bearish, ci mai mult în spectrul ăla bullish, deoarece reglementările care se vor face vor fi permisive pentru companiile din SUA să dețină criptomonede, să facă lucruri cu criptomonede, să, nu știu, facă chestii bune în sfera asta de cripto, ceea ce plus față de ce vedem acum în administrația Trump, în care tot ce s-a încercat a fost să-i scoată din SUA. Asta a zis și Trump. Trump a zis că dacă vin eu, toate companiile vor fi ok în legătură cu cripto, tot se va reglementa foarte bine, ceea ce din nou este un plus. Deci asta ne așteaptă săptămâna viitoare, vedem ce zice Trump, e important, deja prețul deja se urcă, e 67.182. Mai avem ceva săptămâna viitoare, ETF-ul pentru Ethereum începe tranzacționarea marți. Da, marți o zi importantă, deoarece vom vedea dacă există ceva demand, dacă există cerere acolo pentru acest ETF de ETH. Și eu zic că da, o să fie, dar niciun caz similar cu ce am văzut pe Bitcoin. Probabil o să fie mai mic interesul, cel puțin la început. Teoria mea, că cu cât trece timpul și cât Ethereum evoluează, va fi interesul din ce în ce mai mare și pentru ETH, ok? Dar la început, probabil interesul nu va fi unul mare, deoarece am avut o emulație atât de mare pe cât am văzut-o în momentul în care s-a tranzacționat ETF-ul pentru Bitcoin, care a fost primul din istorie pe cripto, ok? Primul din istorie pe cripto de asta, plus că acest ETF pe Bitcoin a fost cel mai mare ca și valoare de infuzie de capital într-un timp atât de scurt din istorie. Era destul de clar că BlackRock și prietenii lor n-or să zic ok, și ceva, ne oprim la Bitcoin. Nu, urmează Ethereum și probabil urmează și altele care vor avea aceeași parte, același ETF, aceeași parte din această poveste, din toată partea asta, din plăcintă, cum vrei să zici, ok? Bun. Deci asta mai putem vedea săptămâna viitoare marți, puneți-vă în calendare, apăsați și la mine clopoțelul aici, desigur, și subscribe dacă sunteți nou privitor pe acest canal, deoarece probabil voi pune short-uri, oricum mai pus săptămâna trecută și veți primi notificare în momentul când postez, sau dați-mi follow pe Instagram, dați-mi follow pe Twitter și aveți link-ul jos pentru Discord, acolo putem vorbi non-stop, îl aveți și pe ăla acolo. Deci o săptămână importantă în ceea ce privește partea asta de criptomonede, deoarece vom vedea ce se întâmplă și cu Ethereum, dar și cu Trump. Există emulație pentru săptămâna viitoare, pentru poate vedea prețuri un pic mai mari. Deja prețul urcă în așteptarea a ce va zice Trump, plus acel ETF care posibil să fie unul destul de interesant pentru ETH și o apreciere de preț în zona respectivă. Ce mai vedem? Mai vedem că 20% din companiile din S&P 500 vor raporta încasările pentru trimestrul 2, ceea ce din nou interesant să vedem dacă există probleme în sfera asta de earnings, de încasări. Da? Săptămâna viitoare vom vedea 20%, printre care, din câte țin o minte, marți, în acea zi cu ETF-ul, vom vedea Tesla. Deci Tesla, zicem, deschide balul pentru companiile astea un pic mai mari și vedem ce se întâmplă acolo. A zis că Elon stă acolo lângă Trump, îi dă acum vreo 40 de milioane pe zi sau 45, nu mai țin minte, pe zi, pe lună, cred, pe lună. Deci 45 de milioane pe lună îi dă Elon lui Trump pentru campania electorală.
Trump a și glumit, poate vă arăt niște imagini, a și glumit pe tema asta și a zis că n-am vorbit cu Elon așa, dar nu mi-a zis niciodată că o să-mi dea 45 de milioane pe lună, adică nici măcar n-a specificat treaba asta în conversațiile noastre față de alții care vor să-mi dea, nu știu, $2, a zis eu acolo la mișto, $2 și trebuie să-i scot la cafea, trebuie să-i scot la cină, trebuie să-i scot în altă parte și a zis că Elon este băiat bun. Mai țineți minte că ei s-au mai hărțuit în trecut ăsta Elon și cu Trump când i-a zis că că a stat în genunchi, așa a zis Trump către Elon, a stat în genunchi ca să-i ceară cu subvențiile alea pentru Tesla, asta era în primul lui mandat. Na, vezi, asta e bullish pentru Tesla că Trump iese, pentru că îți dai seama, va primi în mare parte, ce vrea Elon, nu? Subvenții, chestii, trestii, taxe, mai orice, nu contează. Deci asta ar fi din nou un spectru bullish pentru Tesla overall, care la fel a urcat pe această teorie și de asta am văzut undeva Tesla peste zona de 200 și ceva, ok? De săptămâna viitoare una de foc intern. Știu că mare parte sunteți plecați prin vacanță pe aici pe acolo, dar cred că săptămâna viitoare o să vă întorceți așa ușor, deoarece se întâmplă chestii interesante. Dacă vă place acest live și vreți să duceți sus puternic rău de tot în algoritm, aveți buton de like un pic mai jos, îl apăsați și se întâmplă magia, se întâmplă vrăjitoria. Este duminică, nu vă țin, zic 2 ore jumate maxim, trecem prin toată treaba, analizăm și la final de săptămână, poate ne uităm și spre final de lună, mai avem și săptămâna viitoare. Colac peste pupăză, săptămâna viitoare vine și Jerome. Vine Jerome să ne spună dacă ridică dobânda, dacă o ține la același nivel sau dacă o scade. Îți dai seama că probabil nu va fi o surpriză, ci va ține la același nivel. Surpriza poate să vină din momentul în care el o să zică, știi ceva, mă gândesc la tăieri în septembrie și atunci o să fie interesant să vedem reacția piețelor în timp real. E posibil să zic asta. Deci pare că sunt niște evenimente. E un trifect amic. Ar putea anunța ăsta Trump rezervă de asta istorică pentru Bitcoin în SUA, ceea ce ar fi extraordinar. O rezervă strategică. Ar putea fi ETF-ul pe ETH, care ar putea fi unul destul de pozitiv, plus Jerome să taie și el dobânzile, nu în septembrie, ceea ce din nou te-ar duce spre zona aia de alegeri, cu toată euforia că vine Trump, te-ar duce poate pe un Bitcoin pentru un nou all-time high, care ar putea fi între 75 și 80 de mii dolari, rămâne de văzut până în noiembrie și în noiembrie posibil să ai o corecție. Dar probabil ceva șmecherii se vor face săptămâna viitoare și va fi volatilitate, depinde ce va anunța Trump. Dacă Trump nu va anunța acea rezervă strategică, așteptați-vă la dump destul de clar, sau dacă inflow-urile pentru ETF-uri pe ETH nu vor fi destul de mari sau în așteptarea pieței, care câteva miliarde pe acolo este așteptarea, atunci din nou și ETH va avea de suferit, cel puțin pe termen scurt, cu toate că eu cred că pe termen lung va fi foarte, foarte bine pentru ETH. Okay? Bun. Ce am ratat momentan, nimic extraordinar, doar am făcut o recapitulare a ce am putea vedea săptămâna viitoare. Mai e o chestie care s-a întâmplat, e-gold se duce la 0, da, auzi bine? Cineva din România a zis asta. A zis că e-gold se va duce în prima dată la 10 și apoi la 0. Discutăm imediat dacă sunt șanse pentru asta. A vedea e-gold la 10 sau a vedea e-gold la 0 și cine este persoana respectivă care a zis asta, plus faptul că aș vrea să pun contra acestui om care a zis asta vreo $10.000, deoarece eu cred că prima dată vedem 100, dar rămâneți aici că imediat discutăm și despre asta, că e interesant. Bun, magie, suntem mai puțin pe live ca în beri, zice Andrei 96, mai crezi, probabil vom duce 800-900, probabil în jumătate de oră, așa cred că să strâmutăm, suntem 666. Da, lumea e în vacanță, nu s-a întâmplat mare lucru pe cripto, e normal, adică e normal să fie mai puțină lume, dar am și zis, nu e vorba despre asta, dacă sunt aici 2 persoane pe live, pentru acele 2 persoane voi face live de 3 ore. Pentru mine nu e neapărat să fie mii de oameni pe live, ci calitate, ca de fiecare dată. Calitatea mi se pare mult mai relevantă. Dacă vreau mii de persoane pe live, făceam niște șmecherii acolo în algoritm și le aduceam dacă era nevoie, da? Nu e nevoie, ok? Bun. Semne bullish pentru e-gold, așa pare momentan. Trebuie mai multe chestii de genul ăsta pentru cei care știu cum merge cripto, cam așa. Când ceva moare să duce la 0, atunci este destul de relevant să fii foarte, foarte atent pe chestia respectivă. Un caz concret, Solana, cât ți-au zis? Solana se duce la 0, uite că acum nu e la 0, ci la $170 sau pe acolo, pe undeva până în zona respectivă. Acum multă lume începe la fel și de e-gold că se duce la 0. Vedem, dar din nou analizăm un pic mai târziu
târziu. Deci cam asta. Colac peste poză o să avem și GDP-ul și niște știri pe partea asta financiară săptămâna viitoare. GDP-ul cred că pe trimestru 2. Nu știu, ne uităm pe partea financiară să vedem ce se întâmplă și acolo. Ne mai uităm și pe acțiuni, deoarece n-au avut 3 zile la rând pe cădere S&P 500, care oricum este într-un raliu istoric de, nu știu, peste 500 și ceva de zile, care de obicei nu se întâmplă. În cel mai mare, cred că ca durată din istorie, dar analizăm imediat. Și era normal să găsești o corecție acolo. Bun. TIA se duce la 0, zice de Moldavian. Nu știu dacă merge așa, trebuie să fie chiar așa, emulație, toată lumea să creadă că se duce la 0. Pe 31 iulie vine Jerome peste 2 săptămâni. Nu e săptămâna viitoare. Ia asta așa. Săptămâna viitoare, adică nu acum, cealaltă, da, nu neapărat 2 săptămâni, ea zice, na, câte zile? 7, 8, 9, 10 zile, cam 10 zile așa. O săptămână jumate, pe 31 vine Jerome. Bun, salutare, lăsați comentarii pe cea, 716 persoane, din nou, dacă vreți să duceți în algoritm, aveți butonul mai jos, nu vă obligă nimeni, numai dacă vă place conținutul pe care îl facem, încercăm negreșit, ați văzut că stăm aici pe treabă, mai ales acum, doar ce când vine din nou euforia, când Ethereum o să facă all-time high, când din nou o să decoleze monedele, atunci suntem deja poziționați și nu mai e nevoie să zicem așa, să stăm, să analizăm. Atunci știm ce avem de făcut, papa, la revedere, tăiem din poziții și apoi mergem și noi într-o vacanță. Dar până atunci nu are rost. Acum se face munca, când unii sunt în vacanță cu cocktailul la plajă, noi stăm și facem munca pentru ca momentul când piața își revine și își va reveni din punctul meu de vedere cu toată emulația asta din spate, să culegem roadele și de-abia apoi să mergem noi cu cocktailul, dar cu un cocktail de la mai fin, dacă mă înțelegi. Bun, așa văd pe X, zice cineva aici, măcar să vedem 200 pe Igor. Posibil să avem o vânzare pe ETF-ul de ETH, cum a fost Grayscale cu BTC. Zice că nu va fi atât de mare dacă va fi vânzarea respectivă. Cei de la Grayscale din nou au pus taxa aia. De ce se fac vânzările astea? Păi, la precedentul caz am avut, nu știu, cred că 1,5% taxă ca să ții la Grayscale Bitcoin-ul tău. Adică dacă ții la ei în ETF-ul respectiv, trebuie să plătești, cred că anual, din câte țin eu minte, 1,5%. Nu știu dacă e lunar sau anual. Rămâne de văzut, ne uităm imediat. Dar nu, taxa mare față de BlackRock, care avea 0,25, ceva în genul ăsta. Și de-aia ai văzut exitul ăla din acel ETF și a intrat în altul, da? Asta s-a întâmplat, dar îți dai seama că dacă s-a vândut în primă fază, trebuia să vândești cei de la Grayscale Bitcoin și de asta ai văzut acea vânzare pe spot. Aici, la fel, ăștia au 2,5 acum, numai că pe mini ETF Futures e 0,25, deci din nou, impactul nu cred că va fi similar din punct de vedere al vânzării pe spot, cum a fost în cazul Bitcoin, dar va fi și acolo ceva selling pressure, dar nu atât de mare, cum a fost în cazul precedent. Ok? Bun, ai fost în vacanță? Nu am fost în vacanță. Cătălin Rosescu, întrebarea e a fi sau a nu fi? Știi tu ceva nou? Nu știu ce a zis Cătălin aici. A fost asta ultimul dump pe alți? Asta este întrebarea. Ne uităm și analizăm imediat. Sunt șanse să fi fost ăsta ultimul dump și asta să fie ultima zonă 2 de acumulare și apoi să vedem urcări. Cel puțin asta se prefigurează momentan. Acum rămâne de văzut să vedem ce se întâmplă cu Bitcoin. Dacă sparge all-time high, se duce la 80-85 de mii, dominanța se duce spre 59-60%, ar putea fi momentul ăla în care altcoin-urile să fie atât de low încât nimeni n-ar mai vrea să le tranzacționeze, mai ales în paritate cu Bitcoin. Hai comutatea tap pe like-uri că e slabă, dominanța e suficient din punctul meu de vedere, nu vă stresați, numai dacă vă place apăsați butonul de like, dacă nu e niciun fel de problemă, stăm aici și analizăm din toate perspectivele pentru a avea poziționări cât mai bune. Bun, ce zici de gold? Sunt șanse să-l mai vedem la all-time high. Din punctul meu de vedere, da, acum pare că este într-o corecție venită pe același tandem cu bursa americană. În același timp au avut corecția. Pare că e o chestie de asta ciudățică în care bursa americană și cu aurul sunt corelate în momentul de față. Bitcoin nu este corelat cu bursa americană, nu mai e de vreo 2 luni de zile de când s-a întâmplat ce s-a întâmplat pe cripto și a vândut guvernul german și prețul a rămas jos în timp ce bursa americană a urcat. Acum urcă Bitcoin și bursa americană coboară. Foarte interesant și mulți ziceau pe chat, mamă, dacă pică S&P-ul și cu Nasdaq, suntem terminați și am zis, nu așa merg lucrurile mereu, ai perioade poate 3 luni, 6 luni în care ai o corelare pozitivă, dar la un moment dat nu mai e la fel, mai ales când ai chestii care țin specific de cripto. Bitcoin trebuie să recupereze, similar cum ar trebui să recupereze în noiembrie 2022 când bursa făcea all-time high și cripto era jos de tot și capitula. Bun.
În ce zici de AEVO? O să ajungă la $6? Foarte greu să ajungă la $6. Eu aș zice 2-3 măcar dacă ajunge. Pentru aia trebuie să-ți faci planul. Dacă vrei să scoți banii din AEVO, trebuie să faci planul măcar pentru jumate din all-time high. Bun, merge și pe trend ascendent să mai adăugăm. Dacă adaugi în chestii pe care le înțelegi și vrei să le ții pe termen lung, da, cum am făcut eu cu ETH și am adăugat zona aia de bear market între zona de 900, inclusiv acolo am cumpărat, până în 1500-1700 și apoi am mai cumpărat și peste 2000. Nu e niciun fel de problemă, ok, să faci asta dacă știi în ce cumperi și dacă vrei să ții chestia respectivă pe termen lung și o înțelegi, adică dacă înțelegi ce tranzacționezi. Dacă nu, n-aș zice că ar fi atât de bine, ok? EGLD sub 20 nu o să scadă. N-aș zice neapărat că e imposibil să scadă sub 20. Mulți ziceau că e imposibil să scadă sub 40. Mai țineți minte când era la 400 și v-am zis eu că se va tranzacționa în 60. Atunci îți dai seama același lucru. Oamenii mă credeau nebun că nu se mai întâmplă, că nu se poate. Orice se poate. Sunt piețe care se tranzacționează. Dacă începe o recesiune de acum, da, se poate tranzacționa sub 20. Destul de clar și destul de simplu. Nu e niciun fel de problemă, doar ce nu o să aibă lichiditate. Dar dacă nu vedem recesiunea, sunt șanse mai mici să vezi gold spre zona aia de 10 sau spre zona aia de sub 20. Probabilități sunt, nu există în piețe, nu se poate, orice aproape se poate, ce nu se poate este 0. Asta nu pot să zic, deoarece nici măcar Terra Luna nu s-a dus la 0. Spre 0 este o diferență între la 0 și spre 0. Spre 0 se poate, la 0 greu, deoarece întotdeauna va fi cineva care îl va tranzacționa. Să duce la $1, să duce sub $1, se poate, dar la 0 mi se pare foarte, foarte complicat, pentru că întotdeauna vei avea oameni care o să vrea să tranzacționeze, mai ales să cumpere agresiv în zonele alea foarte, foarte de low de tot, ok? Nici acțiunile ați văzut că nu se duc la 0, nici penny stocurile nu se duc la 0. De asta zic că cineva care are o istorie în a tranzacționa în bursă vine să zică asta, sunt două chestii, dar l-analizăm imediat de ce. Îți dai seama, a zis asta pentru a avea impact pe partea de marketing, nu? Că acum toată lumea se duce la 0, se duce la 1 milion, astea prind acum, știi? Eu am înțeles unde a vrut să bată, dar hai să vedem. Adică, dacă zici ceva, bă, pune și banii unde ți-e gura, știi? Asta e chestia. Și foarte bine cu acest canal, ce am zis, bă, mi-am pus bani acolo, că toate a ieșit bine și de cel mai multe ori să zicem poate a ieșit bine în favoarea mea până acum, dar în alte cazuri n-a ieșit bine în favoarea mea, bă, dar banii am pus, asta zic, banii am pus. Bun, exit în 2024 sau în Q1 2025. Dani Cadâr, dacă ar ști cineva exact când să faci tu exit, îți dai seama că ar fi Baba Vanga, dacă ar avea globul de cristal. Nu asta trebuie să te întrebi. Trebuie să te întrebi unde există probabilitate mai mare să vină niște probleme economice. Probabilitatea mare undeva în 2025 sau după jumatea anului 2025. Și pentru acolo trebuie să te raportezi, nu să retragi și să bași. Trebuie să începi ușor, de când piața urcă, începi ușor să retragi. Ok? Nu odată tot. Că astea-s povești. Prinde unul în 50 de ani odată o mare criză. Kiyosaki zice de 15.000 de ori pe zi. Îți dai seama că l-am dat o să vină criza aia, nu? Când zice Kiyosaki de 15.000 de ori pe zi. A prins și el luna aproape, aia din 2008, cu toate că și acolo dându-se la întors, mai ales când bursa a început să crească spre all-time high în 2007, a dat-o la întors. Ok? Deci dacă prinzi una în 50 de ani, mamă, ești mare. Adică astea cu vine cea mai mare criză, nu dau rezultate, deoarece în mare parte trendul este în sus, dacă te uiți pe, nu știu, ultimii 100 de ani, trendul este în sus în 1932, de la depresia aia, la marea criză economică din 32, trendul e în sus de atunci, în zona respectivă. Deci, nu e în favoarea ta să fii urs, ok? Nu e în favoarea ta să fii urs. Bun. Am o taură dinspre român câte proiectele românești, cred că încă nu am scăpat de vechea vorbă, dacă e făcut de români atunci nu e bun, zice Dan Raul. Și de ce? Pentru că mulți își fac așteptări și nu analizează în ce investezi și nu au niciun fel de risk management. Adică iau proiectul ăla, am un proiect român, gata, aruncăm toți banii în el, cât am făcut în salariul luna asta, 1000 de euro, gata, bagă-i că se duce la 10x. Pe urmă că nu se întâmplă, îți dai seama, și pică la 90%, zice, bă, ce s-a întâmplat? La fotbal, exact, e același lucru, da? Deci asta. Acum, gândirea, desigur, ar trebui să fie diferită. Nu bagi toți banii tăi că e proiect românesc, că e neproiect românesc, că nu știu ce. Cum trebuie să le priviți pe astea? Păi la fel, cum vreți să investiți într-o companie, mai ales dacă acel proiect de cripto are echipă, are fondator, are toate astea, e ca o companie, ca un startup, fix așa. Sunt N de startup-uri. Poți să zici, mamă, ăla face, nu știu, vrea să revoluționeze spațiul de nu știu ce, vrea să facă din cutia asta de
pește, vrea să iasă nu știu ce, să deschidă singură, nu știu. Dați seama, sunt fel de idei, ok? Și tu zici, ok, hai să pun și eu aici, nu știu, 5% în ăsta, că cine știe, poate, uite, ideea asta este bună. Aia, poate nu se întâmplă nimic, cutia nu se deschide sau se deschide, nimeni nu-i pasă, înțelegi? Adică nu pot să o deschid și eu, nu e niciun fel de problemă. Adică asta e ca un startup, îl privesc ca un startup. Știi foarte bine că peste 90% din startup-uri mor. Adică nu e nicio diferență față de cripto și astea tot companii sunt, tot startup-uri sunt. Dacă îți pui bani în ele, le pui pentru că crezi într-o idee sau crezi în tokenomics sau crezi în marketing sau crezi în ceva. Dar marea majoritate bagă bani că sigur face. Nu sigur face. Se poate întâmpla și probabilitatea e în defavoarea ta, mai ales pe aceste companii, ok? Sau mai ales pe aceste proiecte de cripto, e în defavoarea ta, adică ele le-a puricat pe atâta timp. Tu bagi în defavoare în momentul când investești în ceva. De asta nu poți să bagi doar într-una. Bagi într-una și aștepți, da mă, hai. Când riscul e de 90% să nu se întâmple, ok? Ăla e riscul. Nu înțeleg riscul. Și de acolo zic, multiversix, ăla. Stai seama că omul bagă să aștepte și el bagă și el $100, 1000, să aștepte să facă 11.000 la X. Dar astea sunt problemele de fapt, ok? Asta e problema de fapt. Că nu se înțelege riscul. Riscul e mare și l-am explicat. Adică riscul când investești în chestii de genul ăsta e să reușească, să fie o Solana, să-ți facă 100x și încă o dată să se ducă în bear market, să-ți mai facă încă o dată, nu știu, 20, 30, 40, 50x sau să fie o Terra Luna. Că n-a mers, că nu s-a întâmplat, s-a dus spre 0, nu la 0 și acum se tranzacționează în regiunea și mai facem încă. Adică astea sunt riscurile. Băi, oameni, băgați-vă ca lumea în cap. Adică în ce investiți mare parte, investiți în chestiile pe care le înțelegeți. Astea celelalte, na, mai pune și voi acolo din ele. Bun. Bine ați venit în bull market, zice Popescu Marius. Eu zic că este un bull market mai ales pentru Bitcoin și Ethereum. Pentru altcoin-uri nu este încă bull market, pentru majoritatea altcoin-uri încă nu este bull market. Bun. 881 pe live, încă nu este interes real, 836. Păi e bine, știi când e bine să investești? Când nu există interes. Când vezi 1500-2000 pe live, e prea târziu, adică e deja prea târziu, mult prea târziu, ok? Dacă vreți să vă recoriți, veniți în Scoția. Până și aici, în Olanda, e cald. Ok, a venit căldura și aici. E insuportabil și aici. Nu poți să deschizi ușa că vine de afară, vin, nu știu, moli, chestii, țânțari, dar și gălăgii. Și nu poți să deschizi ușa, trebuie să-mi iau aici, bine. Dar în Olanda să-mi iau, nu știu, aer condiționat pentru 2 săptămâni de căldură, nu știu dacă are sens. Bun, mai departe, lăsați pe chat. De unde bull pe ETH? Este bull market. De când a spart 2000 este bull market. Numai că, vezi, la oamenii cred că să fie bull market trebuie să facă 11.000 de urcări. Nu. Bull marketul poate să înceapă după ce sparge o anumită zonă destul de importantă. Poate să stea în reacumulare 6 luni, 8 luni, 9 luni, un an și apoi să-ți continuă urcarea. Tot bull market e. Numai că noi aici, la noi când se întâmplă bull marketul, mamă, imediat, fără niciun fel de așteptare, lucrurile se mai schimbă. Ele se mai așează, e destul de greu, că nu mai poți să compari ce s-a întâmplat în 2021 și 2017. E un pic dinamica în cum se derulează bull marketul față de data trecută. Plus că încă nu ești în sfera aia de hype, nu ești în sfera de lichiditate, încă nici măcar n-ai ajuns la ciclu de 4 ani, n-ai ajuns la el. Da, știu, pare nebunești, dar luați-vă ciclurile de la început, încă n-ai ajuns în sfera aia de hype masiv. Adică oamenii au așteptări mult prea devreme și n-au răbdarea necesară pentru a duce aceste zone de plictisare, aceste zone de lateral, ca în momentul când piața urcă să fie poziționat bine pentru a lua gain-urile alea când piața le dă urcarea respectivă. Urcă BTC-ul, da, îl vedem 67.800, 68.000 vedem aici. Targetul meu înainte să vorbească Trump era între 69 și 70.000. Pare că merge acolo. Hai să vă arăt un pic cum arată BTC-ul momentan aici ca să-l vedem cu toții. Uite cât de bine arată. Bum, uite-l. 67.820. Hai să vedem dacă sunt targeturile aici, poziționat data trecută sau nu. Aici suntem pe Bitfinex, nu mai țin minte unde l-am făcut, pe Bitfinex sau pe celălalt. Ne uităm și pe Coinbase. Dar după cum vedem aici, asta ar putea fi zona 69.693, ar putea fi destul de realist ca să vedem Bitcoin aici după ce am văzut fake-out-ul ăsta destul de frumos. Poate să meargă peste all-time high. Dacă chiar anunță Trump chestia respectivă, am putea vedea shoot peste all-time high și unul destul de puternic, deoarece, da, și discutăm imediat, e important, e foarte important să ai această rezervă națională de Bitcoin în SUA, ceea ce e pentru unii e deja SF, nu? Noi exact
că nu suntem atât de șocați, având în vedere că am tot așteptat chestiile astea, plus adopția instituțională, plus toate astea, vorbeam de ele de peste 5 ani, cred că din 2019-2018 vorbesc despre asta, numai aici pe YouTube. Pentru ce te hași și dormi liniștit. Bun. Care este criptomoneda ta preferată? Este Bitcoin, criptomoneda mea preferată, apoi este ETH și mai am și altele. De exemplu, BNB, destul de decent, are cât de cât use case și s-a văzut asta, deoarece a stat foarte, foarte bine pe tot perul. Use case-ul fiind că se tranzacționează pe Binance și poți să faci chestii cu BNB în Binance. Acolo este un use case real, adică o chestie reală pe care poți să folosești moneda respectivă pentru ceva. Bună seara! BTC face curând spectacol, răbdare, așa zic și eu, nu numai BTC și toată piața de cripto face spectacol, nu știu dacă în curând, dar o să se întâmple deoarece are toate lucrurile pentru, știi? Adică în fiecare zi să mai pun o cărămidă la un potențial bull, inclusiv pentru altcoin-uri, inclusiv dacă taie Jerome dobânda și avem lichiditate în piață și între noi lichiditate, Trump este președintele care aruncă lichiditate în piață, deci se pupă pentru final de an, început de 2025, jumătatea al 2025, cam chestiune de timp până când vei vedea deja urmă. Deja sunt semnale. Semnalul fiind, și am mai vorbit noi de semnalul ăsta, când vedem un pic top pe Nasdaq, asta vorbeam acum o lună, două, zic, bă, urcă Nasdaq, urcă astea, S&P-ul urcă, Nasdaq-ul urcă. Companiile de tech urcă, dar S&P-ul overall, nu, companiile mici n-au momentan niciun fel de urcare. Primul semnal bun ar fi să vedem un mic top acolo pe aceste companii de tech și ceva trecere din astea mari, capitalul din astea mari în astea mici. Ar fi bine. Și am văzut asta, ne-am uitat la Russell, data trecută ne-am uitat și la ETF-ul lui Cathie Wood, care acolo pare că ETF-ul lui Cathie Wood e în bottom momentan și pare că o să aibă un breakout în curând. Deci există, să zicem, interes pentru aceste companii mici, under the radar, adică nu-i vezi neapărat până când nu se întâmplă breakout-ul, mai greu, poziționările se fac acum, îți dai seama. Dar asta știu și cripto, și aici când mă refer la cripto, mă refer la altcoin-uri, deoarece odată ce vine lichiditatea pentru acele acțiuni mai speculative din bursa americană, semnalul este acolo că ar trebui această lichiditate să ajungă inclusiv în partea speculativă din cripto și atunci am putea vedea lucruri interesante și pe partea de criptomonede. Bun, crezi că am văzut bottom-ul, am zis bottom în iulie, mă refer la un bottom undeva spre, nu știu, 20-25 iulie, pare că suntem acolo în momentul de față. Nu m-ar șoca să vedem o încercare de retestare până la final de iulie pe acest bottom, chiar dacă lucrurile merg bine, dacă Trump zice, bă, nu zice nimic sau nu zice nimic relevant sâmbătă, atunci ce se întâmplă, știi? Atunci probabil vei avea un dump înapoi sub zona de 55 poate 64, 63, 61 rămâne de văzut. Asta era teoria, dacă vă la live-urile precedente, bottom iulie, un fel de reacumulare prin august, măcar în prima parte august, reacumulare și apoi urcări destul de frumoase septembrie, octombrie, noiembrie. Aia era teoria și momentan merg după teoria respectivă. Altcoin-urile încă nu performează, vrem să vedem ce anunță Jerome pe 31, dacă pe 31 zice ceva, zice da, trebuie să tăiem și ar trebui să taie, dacă mă întreb pe mine. Mulți ziceau, nu mai taie Jerome anul ăsta, ești nebun, și v-am zis, nu ajunge până la alegeri fără să taie. Mai e o chestie interesantă, care tot așa am mers pe sub radar, dar fiind aici îți dai seama, am văzut-o și dau share, cum v-am zis și data trecută. Vrem să vedem mai multe fonduri de investiții care vin și anunță că au capital pentru a băga în companiile astea de cripto și am văzut Grayscale că a făcut asta pe AI. Vrem să vedem mai multe de genul ăsta. Așa și aici am văzut o știre interesantă și imediat discutăm despre ea, dacă aveți puțină răbdare aici, mai stăm un pic pe chat și mergem imediat la știrea respectivă, ok? Tot de economie ține plus Trump, ok? Bun, mai acest 2-3 comentarii și ajungem și acolo. Ce crezi că Evo nu o să mai atingă all-time high-ul? Greu, are mulți backholders din regiunea aia de sus, unde s-a cumpărat masiv, plus are mult airdrop, ok? Are un airdrop destul de mare care s-a dat, toate astea de pe Binance au airdrop-uri mari și în momentul în care prețul urcă, probabil din nou voi avea presiune de vânzare. Nu zic că e imposibil, se poate. De ce crezi că ECB nu a tăiat? Păi a tăiat înaintea, a tăiat ECB-ul, dacă țineți mintea, cu o ședință, din câte țin eu minte, ok? Și acum ați dat seama, vrea să vadă impactul, de asta n-a mai tăiat. E suficient, au tăiat odată, acum așteaptă să vadă impact, ok? Bun, care era chestia respectivă care a mers pe sub radar e că ăsta Trump l-a, nu știu, rugat în sfera asta media, că nu direct, pe Jerome să nu taie. De ce ar face asta? Ok, asta era. De ce ar face asta? De ce ar zice Trump acum, bă, nu tăia? Păi,
vă zic eu de ce, deoarece a reacționat bine economia în primă fază, asta s-ar întâmpla și apoi el știe că la o distanță de 6-9 luni de zile de la prima tăiere vine măcelul și asta ar însemna în mandatul lui, ok? Mai ales în primele luni poate de mandat, gen până în vară, până în septembrie, în zona respectivă să vină recesiunea. Știm foarte bine că dacă să tai acum, să taie și în decembrie, să mai taie și anul viitor, deja dacă încep tăierile de acum, o să ai impactul ăla care lovește puternic economia undeva la 6 luni distanță, ceea ce ar fi exact în primele luni ale mandatului lui, ok? De asta Trump a zis, bă, nu tăia acum. Plus că l-ar ajuta din nou pe Biden. Tăierea din nou ar duce la urcarea piețelor, ceea ce din nou ar da un impuls destul de mare pentru Biden. Acum, vedem dacă Biden mai ajunge până la sfera asta, mai ajunge până la ultima dată, atunci în noiembrie, la alegeri. Eu am zis că nu. Acum vedem, sunt multe speculații că s-ar întoarce Hillary. Nu o cred pe asta cu Hillary, probabil ați mai văzut-o și voi care mergea pe aici pe Twitter. Nu simt, adică nu simt. Singura chestie reală ar putea fi Kamala Harris, cu toate că nu cred că va avea nicio șansă. Eu am mai văzut discursurile ei, nu m-a impresionat deloc, nu cred că are acel ceva. Și ar mai fi ăsta Kennedy, care Kennedy, dar avea o șansă, da? Ghiciți ce? Cine crezi că vorbește la conferința Bitcoin? Trump și Kennedy vorbesc amândoi la aceeași conferință. Nu cred, eu zic că ăsta Trump îl va atrage pe Kennedy de partea lui într-un fel sau altul și va vrea probabil ca asta Kennedy să zică că da, votați-l pe Trump, cel puțin asta consider eu. Acum vedem, singurul care avea o șansă ar fi Kennedy în toată treaba asta. Hillary nu cred că ar avea o șansă în momentul de față, numai dacă fură voturi, ok? Numai dacă face Deep State-ul ceva înainte, nu știu, au încercat cu Trump orice. Până acum au încercat orice ca să-l înlăture, bă, ăsta e că mai rău ca un gândac. Deci Trump e mai rău ca un gândac. Îi dai la gândac, pam, ăsta nu moare nici la atomic, nici la nimic. Bă, Trump e mai rău ca un gândac. Au încercat să-l bage la pârnaie. Au încercat să-l discreteze, au încercat să-l omoare, bă, nimic, adică a stat încă acolo, e incredibil. De asta zic, n-are, Kamala n-are, singurul care avea ar fi ăsta, Kennedy, aia ar fi singura mutare a lor, în rest n-ar avea pe cine să pună. Michelle Obama, ce naiba, o votează pe Michelle Obama, nu cred așa ceva. Bun, salut, a promis o analiză pe Optimist trecută și a uitat, am așteptat mai mult de 2 ore degeaba. Mulțumesc, George Nedel, nu trebuie să aștepți, eu fac analizele dacă vreau, dacă mi-amintesc, dacă pot, adică asta, că tu ești aici doar pentru o analiză, bă, nu cred că asta vrei, cu asta vrei să rămâi după un live. Nu cred că asta, o analiză poți să o găsești doar, te duci la ChatGPT, dă-mi și mie o analiză pe ăsta, pe Optimism și poate îți dă, știi, adică nu asta trebuie să fie, trebuie să fie în primul rând de mindset și apoi și analize, dar trebuie să ai răbdarea necesară, dacă tu nu ai nici măcar răbdarea ca să ajungi la analiza aia sau poate dacă nu o fac să mai privești una, trebuie să ai răbdarea necesară, poate o facem astăzi și uite, astăzi ne uităm cred la Optimism, dacă mai amintești de câteva ori. Bun. Ce nu-l omoară îl face mai puternic, se aplică clar. Da, asta zic și eu, Michelle Obama va ieși, zice Flo Ursache, va ieși, adică crezi că dacă Michelle Obama candidează acum va câștiga? Nu cred. Și de ce nu cred că o femeie încă are? Adică uite-te la societatea lor, care zic mulți că mamă, uite cât de progresistă este cu drepturile femeilor. Băi, eu nu văd chiar așa. 50% din votanți oricum sunt împărțiți cu Trump și Biden. Ăia care votează pe Biden, unii dintre ei zic, băi, eu votez white male, adică un bărbat alb, frumos, așa, bam, cum e acum Biden, chiar dacă nu mai e frumos cum e, dar uite, e bărbat alb, mai pierd încă 20% din votanți, că ea zic, eu nu votez o femeie, eu nu votez, nu votez o femeie, las că Biden, mai bine votez o piatră. Deci nu cred că au ajuns încă în zona în care, în momentul ăsta, chiar dacă este o femeie de culoare, chiar dacă este o femeie albă, nu cred încă că au ajuns în zona respectivă ca o femeie să câștige momentan. Mai ales acum versus Trump. Acum, dacă era o altă dinamică, dacă asta Kamala sau Michelle a anunțat de ceva timp, să făcea ceva euforie, mai vorbea unul cu altul, atunci da, dar acum e prea scurt ca să duci acolo, mai ales să pui, o femeie să candideze, e greu, ok? Foarte, foarte greu. Într-o politică care este dominată de bărbați, nu? Și aici avem același lucru în cripto sau în investiții. Același lucru. Când vine, de exemplu, am Ioana și cu Melissa care fac content aici foarte
foarte, foarte tare. Mulți poate nu vor să le susțină pentru că, domnule, sunt femei, ceea ce din această mentalitate greșită. Care e chestia? Femeie, bărbat, băi, informația te interesează pe tine, dar vezi, asta e, încă nu suntem acolo, încă nu suntem la nivelul ăla al societății în care să privești lucrurile așa, dar da, asta zic că Michel și cu n-au șanse momentan, ar lua ceva, dar nu cred că ar putea să-l bată. Bun, o să iasă din cursă, crezi că STRC poate face 10x, ne uităm și pe el, cred că din Batan am avea o șansă să facă destul de bine. Bun, ceva fete pe live acum, unde aici? Nu cred că sunt, cred că sunt în vacanță, dar vor face conținut și Melissa și Ioana săptămâna viitoare, cred că Melissa face și Ioana luna cealaltă, ok? Dar tare, uitați-vă, deoarece este un lucru pe care poate nu le știți din chestiile respective sau poate vă mai dau așa o idee despre ce se mai întâmplă prin sfera cripto. Trump o să zică doar lucruri pozitive despre cripto și o să arunce în piață aer. Scopul lui e să atragă mulți votanți din mediul cripto. Corect, îți dai seama că și ăsta Trump nu e doar mamă că vede cripto ca o chestie, nu, îți dai seama că mare parte pentru votanți. Dar vorbind de femei, în politică la fel, undeva la 90% sunt bărbați, adică dacă te uiți în politică, în cripto, în finance, 95% mă uit la staturile mele, bă, 95% sunt bărbați. Există doar 5% femei, era și mai rău acum ceva timp, ok? Bă, unde sunt femeile? Asta e chestia. Unde sunt? Adică sunt în alte zone, știi? Adică cel mai probabil sunt în alte zone. Dar din nou ar fi mișto să vină și ele. Și pe politică mai mult, și pe cripto mai mult. Ar fi o dinamică mult mai mișto din punctul meu de vedere dacă s-ar întâmpla. Uite, dacă Madalina este aici. Respect pentru toate persoanele de gen feminin care sunt aici pe chat, deoarece știu că e greu într-o lume dominată de bărbați să poți să auzi, gândurile într-o 95% la fel și în politică. De asta zic, nu cred că e încă pregătită în spectru politic american pentru o femeie președinte. Încă, ai văzut că Hillary a pierdut cum cu Trump în 2016. A fost aproape acolo, dar pe Hillary au pregătit de mult. O cheamă și Clinton, adică înțelegi, avea o dinamică. Acum asta că nu mai are nicio șansă. Alin Gălătanu, ce mai vezi un low pe Teta? Ne uităm imediat și acolo. Mădălina Stavu și eu este aici Mădălina. Bun. Femeile așteaptă să facă bărbații bani din cripto și să le ducă în Maldive. Păi nici așa nu e rău, știi? Adică nici așa n-ați zice că este rău. Acum trebuie să găsești și bărbatul ăla, nu? Care să facă asta. Și trebuie să mai faci și tu ceva ca femeie, nu? Ca el să te ducă în Maldive. Bun, femeile fac chat, de-aia nu le vezi. Zice, asta e o chestie, dacă vezi 100 că fac chat, nu înseamnă că toate fac chat, majoritatea nu fac chat, adică au o idee preconcepută poate despre femei sau eu știu cu ce femeie ai umblat tu, dar majoritatea crede-mă că nu fac chat. Bun, femeile din spate sunt pe analize de hainele Shane Gerardu aici, Alexandra Ionescu este aici, da, dacă aveți iubite, prietene, mame, orice, nu contează, încercați, nu neapărat de cripto, sau copii, am zis, în același timp, încercați să educați, în prima fază despre bani, despre finanțe, despre toate chestiile astea, despre cum merg banii, ce sunt, despre toate astea și ușor o să crească și adopția în partea cealaltă, ok? Bun. Următoarea va fi femeie ca președinte de cel Moldavian Man. Teoria mea e că după 2024, dacă câștigă Trump, cred că J.D. Vance o să aibă cele mai mari șanse să câștige președinția SUA. Cel puțin așa văd eu. Nu știu dacă ați văzut, vă recomand un video cu J.D. Vance aici. Nu știu, vorbește foarte bine. Foarte bine, adică mult peste Kamala și aici nu e nimic de sexism. E pur și simplu uitându-mă la cei doi între J.D. Vance și ea, între Kamala. Kamala are mult de lucru, adică foarte mult de lucru. Dacă ne uităm aici, vă recomand era J.D. Vance speech imediat. E pe engleză, da, știu, dar posibil să fie, uite ăsta, vi-l recomand, imediat vi-l arăt, ăsta. Bă, deci dacă Trump câștigă acum, ăsta ar putea fi în 2028 următorul președinte, J.D. Vance. Uitați-vă cum vorbește foarte bine. O educație foarte bună, am mai vorbit despre el, este pro-cripto, deține Bitcoin în momentul de față. Problema, acum vedem dacă este o problemă sau nu, ar putea. Problema e că el
ăsta, J.D. Vance, nu prea le are cu Ucraina. Adică dacă va câștiga Trump, plus vine și cu J.D. Vance din spate, plus toți ăștia, nu cred că le vor tăia fondurile masiv ucrainilor și atunci va fi interesant ce se va întâmpla. Teoria mea ar fi ca ăsta Zelensky să negocieze dinainte, dacă el crede că Trump va câștiga, trebuie să negocieze dinainte cu ăsta cu Putin, deoarece odată ce vine ăsta Trump, îți dai seama că va da anumite regiuni, poate prea multe către Rusia, nu? Că așa o văd. Adică altfel nu o văd că merge. Asta e destul de clar și e bearish pentru Ucraina dacă va câștiga Trump, pentru că vicepreședintele este J.D. Vance, care are și puncte bune, are și puncte un pic mai slabe. Depinde acum cum va evolua situația și în Ucraina și dacă se va ajunge la o înțelegere sau nu. Mulți o privesc rău în momentul de față, e posibil să nu fie atât de rău în momentul când se întâmplă. Rămâne de văzut. Dar uitați-vă la acest discurs pe care l-a avut Vance aici. Ar putea fi și ar avea o șansă reală dacă Trump câștigă acum. Încă nu e, are șanse mari Trump, eu îi dau 80%, dar se mai pot întâmpla chestii până atunci. Trump știm foarte bine că s-a ciuntit singur în 2020, dacă țineți minte. 2019-2020 au făcut ăștia o pandemie, sau s-a făcut pandemia aia globală, s-a scăpat un virus din laborator, așa se prefigurează momentan. 100% nu e că a fost scăpat, dar până și FBI a zis că aia ar putea fi cea mai plauzibilă cauză care s-a întâmplat. Ok? A ieșit virusul ăla și Trump a făcut cel mai prost lucru pe care putea să-l facă atunci în 2019-2020, în loc să lase experți să vorbească, a ieșit el și a vorbit el. Adică pe ăștia așa îi bați. Îi bați când îi lasă să vorbească ei despre chestii pe care nu le înțeleg, ok? Și atunci și-a pierdut mare parte din electorat, deoarece a făcut-o foarte nasoală atunci pe partea cu COVID-ul, cel puțin în momentul respectiv, ok? Acum pare că lucrurile sunt în balanță în ce a zis Trump atunci, ce a ieșit după, dar atunci pe moment a fost foarte negativ pentru el. Deci de asta ar putea să ciuntească singur. A mai făcut-o Trump. N-aș fi șocat să ciuntească iar singur, dintr-o prostie de genul ăla. Dacă nu se ciuntește și câștigă, ăsta ar avea șanse foarte, foarte mari aici să ajungă următorul președinte. Bun, ne întoarcem aici pe chat. Părerea mea e că Trump l-a propus vice ca să-l îngroape. La câteva luni o să fie istorie Vance. Nu cred. Nu cred. Știi de ce? El vine din Ohio. Vine din partea aia, Michigan, Ohio. O teorie pentru care l-a pus e că pentru a câștiga președinția fără probleme, acum ați dat seama că el are șanse mari, dar fără să aibă probleme, trebuie să câștige Ohio, Michigan. Ok? Astea două. Ohio, Michigan. Și el fiind de acolo, terminând Ohio State University, unde și-am fost în 2017, chiar am mai stat la un curs, e fenomenală universitatea Ohio State, ok? Plus că Borba a mai făcut și alte lucruri în drept și alte chestii pe care le-a mai făcut Vance, e și veteran de război în marina americană și alte chestii. Nu cred. Cred că e o înțelegere acolo și cred că va fi net pozitiv pentru el. Nu cred că l-a pus să-l ciuntească, ci l-a pus pentru a câștiga din nou voturi din zona respectivă, din Ohio. Nu uitați să rupeți butonul de like pentru efortul Daniel Niță, zice Smoke Black aici, mersi Smoke Black, de fiecare dată ești aici și ajungi foarte, foarte mult pe chat. Dar tot a câștigat la voturi Trump, dar l-au furat. Nu știi asta e din nou o teorie de conspirație. Nu știi, posibil să-l fi furat, posibil să nu-l fi furat, rezultatul e ăla, nu i-a prins pe ea, n-a putut să dovedească. S-a întâmplat, n-ai cum, dacă nu dovedești, ești în teoria de conspirație. Despre PayPal, ce opinie ai? Este în zona de acumulare de ceva vreme. De ce aș acumula PayPal? Adică vin toate astea pe cripto care revoluționează spațiu, vin companii ca Coinbase, vin toate astea. Greu pentru PayPal să supraviețuiască, greu, chiar că și-a făcut acea monedă stabilă, greu să supraviețuiască. Nu mi-aș pune mare speranță în PayPal. PayPal e foarte veche. Companie fondată de cine era ăsta? Elon Musk, nu mai țin minte cine, cred că se numea X.com la început și pe urmă are branduit-o în PayPal, e prima lui companie pe care a vândut-o Elon cu Peter Thiel, să nu vorbesc prostii, posibil Peter Thiel să fie. Mă corectați voi pe cea dacă nu e așa, mă gândesc așa din memorie. Bun, PayPal atât și ca business, aplicație și stonks e groaznic, exact. Nu văd play-ul pe PayPal, sincer, nu-l văd.
dar tot a câștigat la voturi Trump. Planul să investești în SNP. N-am niciun plan să investesc în momentul de față în SNP. Bun, la cât vezi argintul peste 10 ani, Alexandru Proșca, argintul la fel, dacă investești în argint sau investești în aur, nu poți să te aștepți la gain-uri atât de mari, adică să zici, mamă, îmi face 10x, 20x sau poți să te aștepți, nu știu, la un 20% în 5 ani, în 30% în 5 ani, în, nu știu, un 2x în 10 ani, adică la de-astea poți să te aștepți la argint. Argintul ar putea să crească numai dacă ar putea fi niște probleme mari globale și argintul și aurul, atunci da, ai putea avea creșteri, dar nu în prima fază, ca în prima fază a unei posibile recesiuni sau chestii negative și alea pică. V-am zis care sunt instrumentele care puteți să vă salvați bani, obicei grâul, porumbul și TLT-ul, astea sunt relevante în momentul ăla. Pare ce s-a întâmplat cu Microsoft. Da, dacă ați fost aici de ceva timp, vă vorbeam încă din 2022-2023, de vreo 2 ani de zile, că e posibil la un moment dat să avem un atac cibernetic. De ce? Nu mi-a venit mie așa doar să zic, mama, atac cibernetic, că sunt eu Baba Vanga, că știu că va veni. Nu, hai să arăt un video aici. De ce? Cred că se va întâmpla la un moment dat un atac cibernetic, ok? Și asta vă ziceam, cred că acum vreo 2-3 ani de zile. Nu mai țin minte când trebuie să reiau live-urile de trecut, nu mai stau și nici măcar n-ar niciun fel de relevanță, oricum. Bun, hai să ne uităm aici la un video, să începem un pic mai atent live-ul ăsta. Bun, ăsta ai zice că e un video făcut, să zicem așa, și nu s-a întâmplat niciodată, dar hai să ne uităm. Pay insufficient attention to the frightening scenario of a comprehensive cyber attack, which would bring to a complete halt to the power supply, transportation, hospital services, our society as a whole. The COVID-19 crisis would be seen in this respect as a small disturbance in comparison to a major cyber attack. Bun. Klaus Schwab, șeful Forumului Economic Mondial, dacă nu știți cine este, zici că e un villain de la și are față de villain, adică om negativ. Dacă te uiți la el, uite la el. Adică uite-te cum arată. Îmi dă seama, dacă începe să și râdă, e destul de clar, îl pui într-un film și este villainul acelui film 100%, adică niciun fel de problemă. Dar asta e șeful. Ăștia de la Forumul Economic Mondial, cam acolo cu BlackRock, cam acolo cu toate astea, adică sunt acolo împreună. Dacă îl pui și pe Larry Fink lângă el, îți dai seama că ai 2 villaini, nu știm care e mai mare din asta. Ce film e? Nu este niciun film, este realitate. În anul 2020, acest om de aici, cred că era 2019 sau 2020, cred că 2020 deoarece vorbea de pandemie, a zis că da, pandemia e cum e, dar cea mai mare amenințare pentru planetă este un atac cibernetic. Asta a zis băiatul ăsta de aici. Mai țineți minte că în 2013 șeful de la Microsoft, acum nu mai e CEO, acum nu știu dacă mai e, ce mai e, fondator, whatever, așa, Bill Gates, a ținut o prelegere fix despre o posibilă pandemie și ce s-ar întâmpla. La ceva distanță s-a întâmplat că am avut pandemia respectivă, ok? A mai fost pusă și în filme și în alte zone. Acum, asta, atacul cibernetic, se poate întâmpla? Bă, se poate întâmpla. Și de asta zic, oamenii s-au panicat. Oamenii s-au panicat vineri la sfârșit de săptămână, deoarece multe sisteme financiare au picat. De ce? Multe foloseau Windows. Ce s-a întâmplat? CrowdStrike, o companie de asta mare pe cloud în care se țin toate serverele și chestii de genul acesta, ei bine, a avut un update. Cine a făcut update-ul ăla nu l-a făcut bine. A apăsat greșit linia de cod greșită sau o eroare care a impactat și zborurile, a impactat și transportul terestru, a impactat și calculatoarele planetare, sistemele financiare, băncile, tot, bă, n-au mai mers, câteva ore n-au mai fost, adică avioanele n-au mai zburat, adică chestii de genul ăsta. Și mulți au zis, bă, cineva a făcut, a fost un atac cibernetic. Pare că nu, a fost doar o eroare de sistem din partea celor de la CrowdStrike și CEO-ul lor a venit și a zis asta public, a zis că doar a fost o eroare, că se întâmplă, că bla bla bla. Acum, vom avea un atac cibernetic la un moment dat, după cum vine inteligența artificială din spate. Acum încă e un mic copilaș inteligența artificială, nu e nimic să zicem să te sperie. Sau Quantum, la fel, când vine Quantum
cuantumul din spate ar putea să spargă multe baze de date, inclusiv poate cea de la Microsoft la un moment dat, inclusiv blockchain-ul Bitcoin, dacă este o ei așa. Dar mulți ar zice, mamă, ce se întâmplă cu Bitcoin? Păi dacă sparge blockchain-ul Bitcoin, care e foarte greu de spart, adică să ghicești o cheie de-aia privată, mă uitam la un moment dat, să ghicești o cheie privată, cred că e echivalentul cu a câștiga la loto de 15 ori la rând. Adică ăla ar fi norocul tău ca să ghicești o chestie de genul ăla. Înțelegi ce vreau să zic? Deci da, dacă s-ar face asta, înseamnă că și multe sisteme financiare ar pica instant, deoarece nu sunt mai sigure decât blockchain-ul Bitcoin, în niciun caz. Și atunci ai avea un atac cibernetic real, în care, îți dai seama, nu? Banii s-ar duce la zero, băncile n-ar mai exista, toate chestiile astea. E un scenariu, un Mr. Robot, pe care, na, eu l-am văzut acum multă vreme, dar multe chestii de acolo sunt relevante, inclusiv e-corp, inclusiv despre un posibil CBDC, adică o monedă de asta digitală. Ce s-a întâmplat atunci? A fost atac cibernetic, s-a băgat pe gât fix acest CBDC, adică un Central Bank Digital Currency. Deoarece ce au zis ăștia? Bă, banii nu mai e relevant, deoarece acum se pot printa infinit, adică putem să-i facem din pix, banca să aibă 15 trilioane sau 0, câte vrem noi, știi? Într-un atac cibernetic, papa, la revedere. Îți dai seama cât de multe dezechilibre oricum sunt din sistemul bancar momentan. Deci clar că banii, cum îi știm, într-un atac cibernetic s-ar termina, ok? Și atunci e teoria care implementa un Central Bank Digital Currency pentru a lua controlul înapoi, deoarece ar fi, îți dai seama, toată lumea nu mai poate să cumperi cu nimic, banii tăi nu mai valorează nimic, te duci la supermarket, nu mai poți, îți dai seama, fiecare sparge, ia, face, adică război civil, ar fi război civil. Și pentru a duce războiul ăsta civil să termine, ar implementa un CBDC, Central Bank Digital Currency, și îți dă de acolo, nu știu, o sumă de bani care poți să cumperi ce vrei tu, numai că e controlat de ei, ok? Asta ar fi teoria și de asta mulți s-au panicat că zic, mamă, uite ce a zis ăsta. Acum, vineri, gata, se întâmplă atac cibernetic, se întâmplă, n-a fost. Dar eu cred că la un moment dat posibil să ajungem acolo. Mai devreme sau mai târziu, la fel cum a fost pandemia, o să fie din nou un moment ăsta de încercare. Pandemia posibil să a fost un mic test, adică pentru populație, vadă cum reacționează în scenarii de genul ăsta și așa. Asta să fie adevăratul lucru la care vor să ajungă, la un Central Bank Digital Currency și la un posibil atac cibernetic care cine îl face, adică dacă e să o luăm mai așa, probabil tot ei într-un fel sau altul, nu? Bun. Cum ne poziționăm pe acest atac? N-ai ce să poziționezi. Pe corona n-ai avut ce să poziționezi oricum. N-ai ce. Adică n-ai ce. E pur și simplu acel Great Reset de care tot se vorbește prin media, toți influencerii ăștia au cu Great Reset în gură. Da, în scenariul ăsta ar fi acel Great Reset financiar în care nu știi neapărat unde vor lua lucrurile, dacă va ieși Bitcoin, o criptomonedă, sau va fi un CBDC, sau cum va arăta societatea, sau vor implementa UBI, sau nu știi neapărat. Dar vezi, de ce cred că mergem spre zona aia? Din simplu fapt, trebuie să vă întrebați, Larry Fink, 10 trilioane capitalizare, hater mare pe Bitcoin, capitalizarea BlackRock unde e CEO. Trebuie să vă întrebați, de ce băiatul ăsta și-a schimbat ideea despre Bitcoin? Crezi că el nu știa ce e Bitcoin? Crezi că nu și-a făcut analiza, toate astea? Știa. Dar de ce și-a schimbat ideea? Asta e întrebarea. Și de ce vor să pună Bitcoin în momentul de față pe balance sheet-ul Statelor Unite? De ce? Asta e, că Trump, îți dai seama, e un pion, el nu ia deciziile acolo, dar vine în față să zică ce îi zic că e care îl plătesc. E destul de simplu. De ce? Păi, fix din această perspectivă, dacă vine un atac cibernetic, nu știm unde se duce populația, nu știm cum va arăta societatea. Bitcoin ar fi cât de cât relevant acolo, în zona aia, un CBDC, un Bitcoin, rămâne de văzut. Dar, din nou, să aibă alternative în caz că se întâmplă chestia. Deci, de asta zic, acest shift puternic către monede digitale, acest shift puternic către Bitcoin. Ce a zis băiatul ăsta aici? Ce s-a întâmplat vineri, unde a fost cel mai mare, nu știu, nu atac cibernetic, cea mai mare eroare al unui sistem, cred că din istorie. N-am mai văzut ceva de genul ăsta și de a dat impresia că, avem prea multe lucruri într-un simplu, nu știu, sistem. Într-un simplu sistem. Dacă ăla pică, vezi, ne trebuie ceva ca Bitcoin. Dacă pică acolo, intră acolo, nu poți să-l dai jos, știi? Adică o chestie mai descentralizată, înțelegi ce vreau să zic? Și multă lume și-a întrebat, chiar dacă vine un atac cibernetic și bobo e Microsoft, jumătate din planetă nu mai circulă, gata. S-a terminat, la revedere, gata, s-a dus. Deci de asta zic,
un simplu punct în care poți să ataci, să dai jumate din planetă jos, nu e prea bine, știi? Și de asta zic că e posibil ca la un moment dat să mergem acolo. Cu toate shift-urile astea trebuie să vă întrebați, bă, de ce se întâmplă? Asta e. De ce ăștia vin pro-Bitcoin? De ce se întâmplă asta? De ce vor să pună Bitcoin? De ce? Pentru că toate duc la un great reset. Da, e adevărat, la un moment dat în timp. Că îl vom prinde noi, nu știm. Mulți vă zic, mamă, vine săptămâna viitoare, vine peste 10. Nimeni nu știe. Poate să nu mai prindem acel great reset, poate vine într-o 100 de ani, 200 de ani, care putea dura. Dar sistemul financiar clar va claca. Adică ăștia știu că va claca. N-ai cum să-l duci, deoarece la bază este un Onzi. Știm cu toții, nu? Știm cu toții ce e sistemul financiar în care ne aflăm. La un dat o să clacheze și atunci ai nevoie de opțiuni. Care e opțiunea ta? Bun, pe ce platformă cumperi stocks? Mulțumesc. Am câteva, printre care și Toro mai jos. Știu că poate, pentru mulți fiurile poate sunt mari, nu știu, experimentați, aveți Toro jos. Trading 212, mai sunt opțiuni reale în care puteți cumpăra acțiuni, puteți să dați și voi search. Dacă nu, intrați pe Discord și întrebați acolo, că sunt mulți în comunitate care deja folosesc, să zicem așa, mai multe platforme de tranzacționare pentru acțiuni. Blockchain-uri descentralizate. Da, cred că acolo să ducem. Un fel de blockchain descentralizat cu AI, probabil, în zona aia. Toate că AI-ul încă este un copil, adică nu te gândi. De asta zic, suntem într-o bulă a AI-ului. Asta e clar, nu mai te poți să te uiți la Nvidia să vezi că există o bulă reală care se prefigurează în anul ăsta, anul viitor pentru AI. Asta nu înseamnă că AI-ul nu are niciun fel de relevanță, numai că a fost prea hyped deodată. Trebuie să-i dai timp ca să se așeze, ca să facă chestii. Nu imediat. ChatGPT-ul e prima iterație mică a AI-ului, adică pentru ce poate face el în viitor. Bun, care e faza de-i zici Onzi? Îi zic Onzi, așa îmi place să-i zic, fără P în față. Mulțumesc frumos, Much Love, Ledger sau Tangem. Eu am Ledger, am și Trezor, pe astea două n-am avut nicio problemă până acum. Bun. Mai departe, iubita mea mă susține să investesc banii noștri, nu prea își bate ea capul, dar se mai uită la portofoliu și zice că e ok, zice Andrei Bladă. Păi e bine, uite, măcar își dă o părere, știi, uite, se uită și ea, uite, își dă o părere, nu știu ce. Băi, tot e bine, ok? Tot e bine. Bottom pe alți, îl vezi tot în iulie sau august? În august îl văd bottom-ul pe alți, în august, ok? Bun, deci asta, de aici, ce s-a întâmplat, CrowdStrike a dat crash. Uite, ne putem uita aici încă o dată pe Crypto aici, vă invit să dați follow acestei pagini, Crypto aici vor fi postate non-stop chestii care se întâmplă în mare parte în cripto, dar și pe acțiuni și imediat vorbim și despre asta, dar și evenimente planetare, pe toate le găsiți aici în timp real. Bun. Asta cu Klaus Schwab. Bun, platforma de securitate cibernetică CrowdStrike a suferit o cădere globală, provocând probleme IT majore, inclusiv întreruperea serviciilor Microsoft, căderea sistemului 911 în mai multe state din SUA și perturbări în funcționarea companiilor aeriene internaționale, a băncilor și a instituțiilor media. Da? Deci asta s-a întâmplat și multă lumea zis atac cibernetic, dar de fapt nu a fost. CEO lor a venit și a zis că de fapt a fost un bug, adică cine știe, un intern în prima lui săptămână a zis dăm deploy la cod și a băgat alt cod și blue screen, adică un simplu apăsare, blue screen, vezi? Dacă îți pui toate speranțele într-un singur punct, el la un dat e posibil să clacheze, nu e destul de clar. Și s-a specificat aici, nu a fost atac cibernetic, cea mai mare pană de servicii IT din istorie a fost cauzată de un update al CrowdStrike, o companie care oferă soluții de securitate cibernetică pentru Microsoft. Aceasta precizează că nu este vorba despre un atac cibernetic și că este emis deja o primă actualizare pentru remedierea erorilor. Problema a fost identificată, izolată și a fost implementată o remediere. Sursa, mereu o să găsiți sursa aici, CNBC, ok? De fiecare e important ca pe fiecare știri de genul ăsta să avem surse. Ok, bun, deci asta s-a întâmplat cu partea asta de eroare de vineri. N-a fost un atac cibernetic, dar stai și te gândești că la un moment dat ar putea fi, având în vedere ce a zis Klaus Schwab și această schimbare în atitudine față de monede digitale și inclusiv de Bitcoin a celor mari. Aici mă refer la BlackRock și alții, ok? Inclusiv JP Morgan, inclusiv Jamie Dimon pe surse, ne zice Trump pe surse că și-ar schimba ideea despre Bitcoin.
Întrebarea e de ce? Știu ei ceva că vine și noi nu știm și au nevoie de niște alternative reale? Asta e întrebarea de fapt, nu? Că nu te schimbi, nu te schimbi de la o săptămână la alta, știi? Durează să te schimbi, nu imediat, știi? Durează. Ăsta e gata, a primit telefonul. S-a primit telefonul, înseamnă că ceva se știe undeva, adică nu e la întâmplare. Nu e la întâmplare, eu așa zic că nu e la întâmplare. Bun. Să vedem aici. Da, uite, European Central Bank, ECB, a anunțat astăzi decizia privind rata dobânzii. Nivelul actual al ratei dobânzii este de 4,25, neschimbat față de nivelul anterior de 4,25. Aptiturile pieței au fost în concordanță. Adică s-a așteptat să nu taie. Au tăiat oricum deja înaintea celor din SUA. Acum așteaptă să vadă dacă există vreun efect al terorilor respective. Ceea ce e normal, ok? E normal, nu văd nimic aici, wow. Au ce s-a întâmplat aici? În alte știri, vedeți aici ce s-a întâmplat cu Șoșoacă. Doamne, ajută-ne pe toți. Acum, părerile sunt împărțite, nu știu, n-am nicio opinie, dar nu cred că așa trebuie rezolvate lucrurile. Chiar dacă a făcut asta ceva, cum o cheamă, șefa Comisiei Europene, Van der ceva, nu mai țin minte exact cum o cheamă, nu e prea, adică mie nu-mi place de ea, așa, de șefa Comisiei Europene, dar nici de Șoșoacă, adică nu face așa ceva, deoarece, în mare parte, ce se întâmplă aici? Scade imaginea României, adică scade imaginea României, tu reprezinți România aici, că a avut 5% și a intrat în Parlamentul European, a intrat, dar nu face așa ceva. Poți să ai o chestie pe care poți să o scrii, să zicem așa, să o citești, să ai un comunicat de presă, să ai o poziție pe treaba respectivă, dar nu circ de genul ăsta, adică suntem sătuli de circ în mare parte, ok? Suntem sătuli, noi ca și români, am avut atât de mult circ și pâine, până acum suntem sătuli de așa ceva. Dar e fan, e rău de tot, mai ales când zice give me the sack, că nu știa cum să zice în engleză la sack, adică bag, ce poți să zici, ok? Ce poți să zici? Știu că dânsa are mare susținere pe TikTok, adică din ce m-am uitat acolo. N-aș zice că românii, dacă ai o educație peste medie, nu cred că ai vrea să vezi așa ceva. Indiferent de poziția ta în legătură cu Uniunea Europeană, indiferent de poziția ta pe care o ai cu șefa, cu Ursula, da, Ursula von der Leyen, sau cum o cheamă, Ursula von der Leyen, da, Leyen, da. Indiferent, nu așa, ok? Nu așa, adică arătăm și noi că avem anumită cultură, anumită inteligență, nu așa, adică nu faci chestii de genul ăsta, dar din nou, asta e, trebuie să avem și pe cineva ca ea, nu? Vadim nu mai e, oricum, Vadim 15.000 de clase peste Șoșoacă, asta este clar, trebuie să mai avem ceva de genul ăsta. Se speculează că Trump va anunța spre o viitoare politică de rezervă, aici știm foarte, foarte bine, am văzut și aici, nu a fost atac cibernetic, Bitcoin s-a ajuns peste 65.000, acum peste 67.000 și imediat ajungem acolo. Aici, celebrul, dar controversat investor la bursă Cristian Sima spune despre fostul Elrond, actualul Multiverse X, că se va tranzacționa în curând la $10 și mai apoi la 0. De asta și titlul pe care îl vedeți aici, ok? Ce părere aveți? Zic cei de la Crypto AI, sursa YouTube feed Your Grade. Hai să vedem aici ce a zis domnul Sima despre Elrond. Care Elrondul, vedeți, acum s-a refăcut Bitcoinul, dar Elrondul tot la $30 e și o să ducă la 10, deși toată lumea mi-a sărit în cap când era 70, că n-am avut dreptate și nu scade. Ba da, scade, se duce la 10 și după aia la 0. Asta nu înseamnă că restul criptomonedelor nu vor face față unei crize și nu vor crește din nou. Bun. Deci, a zis că prima dată Elrondul se va duce la 10 și apoi la 0. Bun, nu sunt de acord. Adică, chestii de genul ăsta nu sunt de acord. Nu zic că nu-l respect pe domnul Cristian Sima. Adică e o zicală, trebuie să-ți respecti bătrânii. Și dacă e să o luăm așa, dânsul, nu știu, cred că are vreo 60 ceva de ani. Pe partea de acțiuni poate zice chestii bune, relevante, și pe partea de educație și chestii de genul ăsta, dar cu chestii spunându-le în felul ăsta, nu cred că îi fac cinste din punctul meu de vedere, fără a avea o analiză a de ce se întâmplă chestia respectivă. Eu nu mai pot cu oamenii care zic, se duce la, pot să zic și eu, se duce la 1 miliard, trilion. Zine de ce? Asta e întrebarea. Zine de ce se duce la 10, de ce se duce la 0? Fă-ne o analiză, fă-ne o chestie. Așa din gură putem zice toți că se duce în sus sau în jos. Nu e niciun fel de problemă, ok? Dar din nou, ăsta e punctul lui de vedere. Acum, eu am zis asta.
Din nou, n-am nicio treabă cu domnul Cristian Sima, v-am zis, e zicala aia să-ți respecti bătrânii, cred că zice chestii și bune câteodată, dar câteodată nu atât de bune, da? Acum vedem, eu nu știu ce a zis asta, probabil pentru marketing, nu? Că altfel, de ce ar zice cineva care are o istorie în a tranzacționa acțiuni de mult timp, de ce ar zice așa ceva deodată, nu? Pentru a lua privirea, nu? Presupun, acum nu știm, vedem dacă domnul Sima va răspunde la chestia asta de aici și la ce a zis, dar hai să mergem la mine pe Twitter, deoarece e public. Vedem dacă vrea sau nu știu, n-am vorbit niciodată cu domnul Sima. Mergem la mine, Real Daniel Niță, imediat aici. Și vă arăt ce am propus eu, ok? Deoarece îmi plac cu americanii care își pun banii unde este gura, nu? Asta mi se pare relevant. Și am zis așa, aici. Sunt gata să-l pun pe Cristian Sima să-și pune banii unde este gura. El a zis că e-gold se va tranzacționa în curând la 10. Eu spun că prima dată o să vedem 100. Sunt gata să pun 277 de e-gold, adică $10.000 la prețul actual, contra domnului Sima, chiar dacă pariul nu este în favoarea mea statistic. Și da, nu este. Puteți să intrați și voi să analizați situația, deoarece cât e e-gold acum. O acțiune de cele mai multe ori, dacă e să o iei natural, are șanse mai mari să scadă decât să crească, mai ales când ești într-o posibilă zonă în care ai putea vedea corecții mai mari. Acum poate nu suntem în zonă, avem 35-86, ok? Acum eu nu zic, nu i-am zis, hai să punem, că eu nu cred că se duce la 0, că aia ar fi prea ușor, adică aș câștiga prea ușor, n-ar fi nicio chestie, zic hai să punem că nu se duce la 10 prima dată, se duce la 100, că dacă zic că nu se duce la 0, îți dai seama că nu se duce la 0, că tot 001 tot nu e 0, adică e 0.001, înțelegi? Și de asta zic, hai să vedem, poate să ducă la 10 și dacă vreți să analizăm, adică nu e să zici că nu există o posibilitate ca să se ducă acolo, dar din analiza mea sunt șanse mai mari în momentul de față, să vezi mai aproape de 100 decât de 10. Acum rămâne de văzut, vedem dacă are o poziție și acceptă acest mic pariu de aici pe $10.000, 277 de e-gold, pe care desigur îi putem pune, nu știu, într-un cont 10.000 de acum și să rămână așa, când se întâmplă fie 10, azi în ce distanță e până la 10 aici. Trendul e încă descendent aici, cu toate că încearcă un bottom. De asta zic, momentan, posibil să fie pariu în favoarea lui. Dacă ne ducem aici la 10, ne uităm aici, 10 minus 72%, ok? Minus 72%, dacă ne uităm de aici până la 100, ai avea un 180%, dar nu trebuie neapărat să o gândești așa, în scenariul ăsta, că aici e 70 și aici e 180. Dar, din nou, dacă se face. Asta nu înseamnă că nu pot pierde, deoarece există probabilități pentru orice. Numai că îmi place, când zici ceva, asumă stat. Ai zis ceva, asumă-ți. Pentru mine asta mi se pare important, ok? Mai ales când poate n-a analizat atât de mult Elrond sau acum că se numește multiversic și ai zis-o doar așa, nu? Ca să prindă. Bun. Să nu pice mâine bursa, zice Adrian aici. Ce părere aveți? Ce părere aveți despre ce a zis domnul Sima, că se duce e-gold la 10 și apoi la 0? E foarte super improbabil de tot să se ducă la 10? Nu se poate, adică se poate, sunt criptomonede, e foarte improbabil să se ducă la 100, nu e, dar din nou, eu zic că se duce prima dată spre 100 și la 100, adică pot să fac pariu și pe 100 decât la 10, cu toate că e mai aproape de 10 în momentul de față. E-gold și-a luat hate de la tineret, acum își ia hate de la pensionar. Da, din nou, n-am să zicem așa hate pentru domnul Sima sau în niciun caz. Unele dintre opinii chiar sunt bune, ok? Unele sunt bune, unele din punctul meu de vedere mai puțin bune. Dar toată lumea are opinii bune și mai puțin bune, dar el trecând mai mult prin viață, adică eu am 32 de ani, dânsul cred că are 63-64, adică în zona respectivă. Are aproape dublu cât mine, înțelegi? Deci a experimentat mai multe chestii, dar l-a experimentat pe partea de acțiuni, pe partea de cripto n-a experimentat atât de mult, că n-a stat
cum stau eu în fiecare săptămână să analizez criptomonede, să mă uit la trenduri, să mă uit la chestii. N-a experimentat de mult pe partea de cripto. De asta e bine când dai opinie, așa când dau și eu despre o acțiune nu știu ce. Bă, pe acțiuni nu sunt tatăl lor atât de mult. Cu toate că am și portofoliul de acțiuni pe care l-am pus și pe ăla pe Patreon și pe ăla sunt pe plus în momentul de față, dar nu înseamnă că mă pricep atât de bine la acțiuni cum aș pricepe la criptomonede, deoarece asta l-am analizat mai mult, ok? Mi-ar plăcea să te văd cu el la un podcast cu Sima. Nu știu, dacă zice ceva și acceptă asta, poate facem ceva la un moment dat. Cred că nu se duce nici la 10, nici la 100, zice Cătălin Stănică. La un moment dat o să ducă, fie la 10, fie la 100. Poate să dureze un an, poate să dureze 2 ani, dar destul de clar că la un moment dat va alege direcția. Mai aproape de 10 în momentul de față, dacă e să o iei. Nu știu de ce domnul Sima e așa mereu hater pe Igor, nu știu, poate are probleme cu cei de la Multiverse X, habar n-am, nu știu, să ne zică de ce, adică care-i teoria lui, că lichiditatea nu e neapărat totul, lichiditatea poate să vină mâine, poate să dispară poi mâine, nu e doar lichiditate, că dacă vine o infuzie de lichiditate mare pe Igor, acum ați văzut, următorul X-Day se întâmplă în Coreea. În Coreea, nu de nord, de sud, ok? Deci în Coreea de sud, ăia sunt destul de forță când vine vorba de a băga în criptomonede și au lichiditatea mare acolo. Nu știu dacă voi ajunge, deoarece e Seul, n-am fost niciodată în Coreea de Sud, ceea ce e drept. Acum e în aceea zi cu Binance Blockchain Week care e în Dubai. În Dubai am mai fost, nu știu, rămâne de văzut dacă voi ajunge la una, la alta sau la niciuna sau la amândouă. Depinde foarte mult cum e piața în momentul respectiv. Mențin și susțin, e-gold va avea cel mai urât, cel mai mare hate raliu ever. Asta zic și eu. Le-am mai văzut pe asta de atâtea ori. Acum când se întâmplă, nu știu, trebuie să se mai strângă hate-ul. Dar când va începe raliul ăla, zic cât de hate-uit va fi raliul respectiv, nu? Bun. Poate Sima se bucură la randament de 7% pe an și hate-ul e mare pe e-gold. Lași eu asta aici. Nu neapărat, nu știu, n-a zice. Bun. Bun, dar chiar invită-l pe bețivul de Sima să povestească cum a pierdut 8 milioane. Nu zice că e bețiv, adică de ce? De ce zici chestii pe care poate nu le știi despre el? Nu știu, adică nu știu, dar din nou încearcă să ții lucrurile la un nivel profesionist. Bun, tot mai mulți influenceri de la joala e-goldului. Da, știi cum sunt? Mulți sunt când e bine și să dă banul, când e bine și să dă banul, când mergea e-gold bine și să dau banii pe la toți influencerii, pe aici pe acolo, bă, toți Benny. Acum, îți dai seama, când e-gold a picat de la 500 s-a dus în zona de 20, așa, nu mai nimic, știi? Adică atunci vezi de fapt, ăia te pupau doar pentru bani și ăia care te pupau pentru bani, acum vin și îți dau și palme, îți dau și palme, cam așa e în viață, nu e doar povestea Multiverse X, cam așa e și în viață, știi? Bun. Bun, hai frate, omul e și nu îi spunem, da, exact, țineți lucrurile la un alt nivel profesionist. Conform presei, Sima a nenorocit câțiva. Nu știu povestea, nu știu ce s-a întâmplat acolo, presa poate să zic alta, să se fi întâmplat altceva, nu știu, adică nu, vezi, eu nu-mi dau cu părerea despre lucruri pe care poate nu le-am analizat, nu-mi dau, pur și simplu, eu am văzut, îl știu din să zicem așa, prin YouTube, din media, din trecut, să zice, pe domnul Sima, n-am vorbit niciodată cu el, am văzut doar poziția asta, pe asta am văzut-o, deoarece a fost postată și am zis, bă, hai să vedem. L-a pupat în fund pe Benny. Da, exact. Bun. Păi și ăștia depompează tot ce lansează pe Binance și culoare te vopsești în cap dacă ajunge BTC la 150 de K. Probabil portocaliu, nu? Cam pe acolo. Cred că vor să vindem jos. Salutări din USA, zice Cătălin Ilea. Te duci la... Eu n-ajung anul ăsta, vezi, anul trecut am fost și n-a fost Trump. Anul ăsta nu mă duc și vine Trump. Nu, acum am zis că stau, am zis că nu mai plec nicăieri, până când piața nu-și revine. Până când nu vedem altcoin season, săptămână de săptămână, tatonăm, muncă, ca să zică din nou oamenii că am avut noroc în câteva luni de zile de acum încolo, să vină pe live, norocosule, Bitcoin 100.000, Ethereum 7.000. Bun.
Mai bagă vreo cântare pe live. Nu momentan, nu e momentul. Nu se cântă așa mereu. Adică nu are niciun fel de treabă. TLT-ul cumperi de pe bursă. Îl găsești pe zi, jos. Ai linkul de la eToro. Fă un tabel de culori și în funcție de ce o să te vopsești în culoarea respectivă. Aici până la final cu Daniel Niță. Bun. Trading 2 în 2, eToro, Tradeville, exact. Le aveți pe toate acolo. A fost furat la voturi maxim. Cine? Trump? Nu știm asta. Asta preconizeze, asta crezi, dar nu știi că nu se dovedește vivre aici. Știi foarte bine că am mai avut conversații de genul ăsta. Cineva mi-a dat un superchat, Dalvos, mereu de superchaturi pe... Dalvos și Wally pe Xportal. L-am găsit și pe Xportal Danielița, imediat intrăm și la treabă. Îmi place foarte mult să vorbesc așa deschis cu voi, adică de asta fac live-urile astea, pentru a vorbi deschis despre piețe, evenimente, poziționări, tot și apoi mergem și la partea de analiză, care da, contează, dar mai mult contează psihicul pe care îl ai și cum gândești, să zicem, situațiile mai mult decât ce face neapărat piața. Nu am întâlnit, dar probabil o să le execut curând. Orice vând de Moldei Viermean, anunț prima dată pe Patreon, în timp real, imediat. Nu știu, mai e cineva? Anunț imediat. Cum vând, cum cumpăr, orice tranzacționez, că e pe futures, că e pe spot, că e pe acțiuni, că anunț. Și apoi anunț și pe live. Adică să nu zic că lumea, mamă, dar el nu anunță doar pe Patreon. Nu, l-am anunțat și pe live. Desigur când fac live. Bun. Daniel, cum crezi că ar fi acum piața dacă era împușcat Trump? Bearish AF. Bearish AF. Probabil Bitcoin acum era sub 50.000, cel puțin. Bun, de asta zic, am trecut până glonțul ăsta și să nu avem ceva câștig în următoarea perioadă, greu de crezut. După ce am trecut până la câțiva milimetri ca să vedem sub 50.000 Bitcoin, imaginați că toate astea s-ar fi dus, nu mai era J.D. Vance, nu mai era Trump, nu mai era la conferință, nu mai erau toate astea. Sau și se strigau cu buretele. Rămâneau poate democrații, alte reguli, alte legislații, îți dai seama cât de bearish era pentru cripto. S-a retras Biden, e oficial. Nu cred că s-a retras. Unde ai văzut? E asta, așa că mă uit imediat. Opa! Așa e. Biden draws out a presidential race. Am nimerit-o, Baba Vanca, Daniel Niță. Breaking news. Biden s-a retras. Hai să vedem cine vine în locul lui, ok? Nici nu a durat mult, adică oricum vorbisem mai devreme că se va retrage. Noi vorbisem de acum 3 luni că se va retrage. Uite că în sfârșit s-a retras. Adică a ajuns și la el. Adică Daniel Niță a vorbit acum 3 luni pe la eu că se retrage. Până a ajuns, s-a dus din om în om. Îți dai seama, cu porumbelul, s-a dus acolo. A zis Daniel să se retrage. Gata, mă retrag. Bun, da. De-aia piața pică? Unde e ea? Piața pică, da, 66,7. Dar, ce interpretare ar fi pe știrea asta că s-a retras? Păi știi care ar fi interpretarea? Ar fi interpretarea că oricum Trump acum avea șanse mari să câștige, nu? Interpretarea acum a pieței ar fi că ar veni cineva care ar avea o șansă. Asta zic, asta e interpretarea, nu reală. Asta e interpretarea, ok. Cine vine în locul lui? De s-a retras Biden. Doamnelor și domnilor, breaking news aici. Breaking news. Stai așa, 2 secunde, îți dau niște mesaje. Peste mesaje aici. Bun, mai vedem. Dan BTC se duce la 0. E bolnav de COVID. De asta cade BTC că se retrage ăsta. Da, deci duminică, ăștia care erau pe surse și au dat pe surse cu ceva timp că duminică va anunța. Duminică a anunțat. Vă ziceam că nu poate. Cine conduce de fapt America? Este președintele SUA sau sunt serviciile și cu Deep State-ul? Răspunsul îl aveți aici. Biden. Nu renunț. Democrații, ba renunț. Serviciile secrete, ba renunț. Cine a câștigat? A venit duminică, a câștigat Deep State-ul. E destul de clar. Dacă ei au zis să face, tata. E destul de clar că Biden n-avea niciun fel. Știi cine a venit? Pelosi, cel mai bun trader din istorie. Deci Pelosi. Când zice ceva Pelosi, e gata. E gata, dar cel mai bun trader din istorie nu există peste Nancy Pelosi, care știe toate insider trade-urile posibile și imposibile, ea pariază numai pe lucrurile câștigătoare, face miliarde, ea câștigă 200.000 pe an și are valoarea averii de 500 de milioane, înțelegi? Dar nimeni nu se mai uită la Nancy Pelosi. Dar Nancy Pelosi a zis, e cazul să renunți. 5 zile mai târziu, cel mai bun trader din istorie a avut din nou dreptate. Bun.
E mult mai bullish decât bearish. Acum hai să vedem. Vine Hillary să candideze? Bun. Vine Hillary să candideze? Ia să vedem. Dăm aici un breaking news. Breaking news. Pe Twitter. Real Daniel Niță, repede. Joe Biden se retrage din cursa prezidențială. Șoc. Bun, gata, am postat-o repede. 996 se întoarce lumea, a anunțat că Biden se retrage. Da, uite, pe asta vezi, n-am gândit-o. Ceea ce n-am gândit-o. Bă, dacă s-ar retrage Biden, ar fi bully sau bearish? Păi e bearish. E bearish deoarece nu știm cine vine acum, asta e întrebarea. Cine vine? Asta e. Kamala sau cine vine? Ia să vedem. Bun, Biden doesn't immediately endorse VP Kamala Harris, throwing Democrats into chaos months before election. Deci n-a zis că votați-o pe Kamala Harris. N-a zis pe Mata Hari. N-a zis pe cine momentan. N-a zis pe cine. Așteptăm decizia la VAR, zice cineva pe Twitter. Bun, Biden nu e la curent cu știrea. Da, cred că Biden încă n-auzi, cred că doarme. Eu cred că Biden doarme și au zis, când se trezește acum, sunt așa puși, ăsta, Obama cu Larry Fink, așa îi văd, Obama cu Larry Fink cu Nancy Pelosi, stau lângă el la pat, se trezește, ăsta, doarme și el acolo, se trezește Joe, deschide ochii și vede pe ăștia, zice, ce s-a întâmplat aici, Joe? Ne pare rău. Ce facem? Mor? Nu mor, Joe, dar te-ai retras. Așa o văd. Kennedy ar fi cel mai bullish, da? Mamă, cum ar fi să anunțe pe Kennedy acum și la conferința Bitcoin de sâmbătă să fie Biden, să fie asta, Kennedy versus Trump. Cum ar fi? A postat și Biden pe X. Deci Biden a zis de 17.000 de ori în ultima săptămână că nu se retrage. Ăștia au zis că se retrage. Cine a câștigat, cine conduce SUA. E destul de clar, că e pe față acum. E pur și simplu pe față. A anunțat și Biden pe Twitter. Păi nu el, că nu dă el tweet-uri, mă, ce ai nebunit? Uite, Hillary. Nu știu dacă Hillary. Spuneți, cine vine? Cine vine? Spuneți voi, nu știu, poate vă mai uitați și mai aveți. Cine vine? În afară de Hillary, zice că e pariu pierzător. Kamala Harris este pariu pierzător. Ar mai fi Newsom, nu? Care ar mai putea. Dar nu cred că ar avea nici șanse prea mari de reușită. Cine ar fi? Asta e. Cine ar fi? Știți ce a zis? Era tweet-ul ăla. Băi, nu știu dacă e real sau nu. Parcă mi-amintești ceva. Ăla care s-a sinucis de la Kaspersky. Cum îl cheamă, mamă? Deci am lapte să mai beau niște apă. McAfee, vezi? Apa e bună. Sponsorul canalului Apa îți dă memoria înapoi. McAfee. Deci McAfee a zis în 2020, cât mai trăia, că se va retrage Biden din cauza unei probleme medicale. Asta era în 2020. Ce să vezi, nu prea a fost. Bine, el a zis că primul călător în timp rus s-a întors din timp și a zis că se va retrage. Și a zis că se va retrage. Ăsta nebun, dar și-a trăit ăsta o viață. Mamă, ce carte ar fi cu viața lui McAfee. Incredibilă carte ar fi cu viața lui McAfee, de la miliardar la, nu știu, expulzat în țări străine și alte chestii. Eu mi-amintesc, acum nu știu dacă e confirmat ăsta sau nu, că el a zis că se va retrage Biden. Asta era în 2020, cu câteva luni înainte de alegeri. Și că a zis că primul călător în timp din Rusia s-a întors și a zis asta. E bine, pare că a fost 2024 până la urmă. Bun, Kim Kardashian, Mircea Joană, să vină, gata. Deci Mircea Joană nu mai concurează cu România, să zice direct concurează în SUA, dar nu are voie, că nu e cetățean american. Florica Biden. Michelle Obama, vine Bill Clinton, da, nu s-a sinucis, nu știu dacă s-a sinucis sau nu, rămâne de văzut, asta știm ce s-a sinucis, el a zis că nu s-a sinucis niciodată. Bun, Mircea Joană, AOC, na, e prea mică momentan, eu am zis că AOC probabil, dar după 2030 AOC. Mă gândeam odată, oare există locuri în care să pui pariu pe cine iese președinte? Da, există și Polymarket. Uite pe Polymarket. Dar există și la agențiile normale, dar nu știu dacă ai vrea neapărat. Șoșoacă, da mă!
Vezi ce se întâmplă când după ce s-a întâmplat cu Șoșoacă? Vezi? Nu e Șoșoacă, vezi că are putere. E puternică Șoșoacă. Eu cred că Șoșoacă l-a sunat pe Biden și a zis, bă, bătrâne, ia retrage-te. Ce știri ai văzut despre Biden? Da, e toată lumea confirmat că se retrage, inclusiv Biden. A zis că se retrage, papa, la revedere. Biden se retrage din cursa prezidențială. Sursa este Walter Bloomberg, dau și eu un retweet aici, repede, la cripto aici, dar am postat și eu, dar ca să avem și sursa, rapid, și mergem mai departe. Da, vezi ce live frumos, ce live frumos, se întâmplă chestii, vedeți, pe asta nu știu, neapărat că nu aproximant, dar nu acum, știi, trebuia să fie un pic mai târziu. Shelley probabil va putea fi președintele României, l-aș vota pe Shelley. Oana, dar Ionință nu prea poate să fie președintele în României, dar Shelley ar putea. Bun, Elon Musk președinte, nu poate să fie președinte pentru că nu este cetățean american. Citiți Constituția SUA, mulți fac această chestie că ar putea, nu poate. I-a arătat Șoșoacă sacul negru, apare Donald Trump și Kamala. Momentan, păi da, Kamala acum, dacă se retrage numai din cursa prezidențială sau se retrage și ca președinte, că pe urmă Kamala e președinte, știi? Am avut suficient timp să facă un marketing pentru nou președinte. Acum, ce se întâmplă? Dacă democrații vor să pună pe altcineva, mai au timp? Mai au, a zice. Dacă s-ar fi retras Biden în septembrie, nu mai aveau timp. Cred că votul pentru cine candidează, cred că vine în august, nu? Din câte țin eu minte. Acolo se întrunește și decid în mare parte. Deci e bine că s-a retras înainte. Dacă nu, puteau să pună democrații pe cine voiau ei, fără niciun fel de vot. Hussein Obama. Bun, mai au suficient timp să facă aici. Mai sunt comentarii, repede, băgați aici. Dacă de Trump de greu, hop, și el e bolnav. Da, cine știe, poate și Trump. Păi, poate asta era mutarea, au încercat să-l omoare pe Trump. Au zis, dacă îl omorâm pe Trump, nu mai l-avem nici pe Trump, renunță și bidon și apoi există șansă pentru un nou președinte. Da, cred că aia probabil a fost mutarea. Păi ce contează? Nu primesc toți bani de la iPad? Corect. John Cena, da. Bă, cine candează? Aduc unul de la Hollywood. Asta ar fi o mutare incredibilă. Să aducă unul de la Hollywood. Dar pe cine ar putea aduce de la Hollywood? Astăzi, păi cine ar avea șansă de la Hollywood să candideze împotriva lui Donald Trump? Deep State-ul. Pe cine va băga Deep State-ul în cursă versus Donald Trump? Și ce mutări se vor întâmpla până atunci? Asta e. Vitali Buterin președinte. Femeie președinte, ce precedent, femeie președinte, Radu Mihai. Hai să vedem dacă. Hai să ne mai uităm un pic pe știri aici. Vedem dacă mai vedem ceva sau nu. Toată lumea cu breaking news acum. Tom Cruise, Larry Fink. Cum ar fi? Bine, acum Trump a zis că îl pune pe Larry Fink, deci e clar că se gândește Trump că ar putea să facă mutarea cu Larry Fink, nu? Probabil, dar na. Pe Jamie Dimon, da, a promis Trump că îl pune pe Jamie Dimon nu știu unde, deci nu știu, vezi? Trump și-a acoperit urmele. Dacă candidează Jamie Dimon, nu mai candidează Jamie Dimon, dacă candidează Larry Fink, nu mai candidează Larry Fink, e pe promisiune aici. Snoop Dogg, Will Smith, Hillary. Ar fi tare să fie Hillary, dar nu cred. A pierdut deja împotriva lui Trump odată. De ce ar câștiga a doua oară când a pierdut prima dată? Unde e? Bine, asta ți-am zis că se va întâmpla. Adică v-am zis că se va întâmpla. Nu că sunt vreo mama omida. Adică e pur și simplu dacă te gândești logic că aia trebuie să fie mutarea. Te uiți ce a zis Nancy Pelosi, te uiți ce au zis ăștia din Partidul Democrat. E destul de clar că fie că vrea Joe, fie că nu vrea Joe, e papa la revedere. Arnold Schwarzenegger, The Rock, Taylor Swift, Taylor Swift, uite, dacă ar fi președinte, cineva și-ar avea o șansă din sfera asta, ar fi Taylor, da, ar fi, dar nu cred, adică, imaginează-ți că ai câteva miliarde, imaginează că ai popularitate, de ce n-ai bătai băga în politică, adică trebuie să fii retardat, adică, pur și simplu, trebuie să fii retardat, numai dacă obligă ăștia. Bun, Paris Hilton. Israel, I show speed să latre un pic la BTC. Kanye, conspirație foarte populară. Prima femeie președinte în SUA și dezastru economic în același ciclu, zice Radu Mihai. N-aș zice.
Deci, oricum, s-a dovedit cât de cât femeile că au poate nivel de leadership, uite la Finlanda și la alte state, poate un pic mai ridicat. Că nu sunt așa cu cearta asta, știi, cu testosteronul. Lui Shelley i-a prezis cineva că va fi președinte, nu știu dacă neapărat va fi, dar poate prim-ministru ar fi mai bine pentru el. Eu zice că da, și l-aș vota. Bă, omul vorbește bine, vorbește articulat, nu se lasă călcat în picioare, e ceea ce vrei să vezi de la un președinte prim-ministru, dar e prea tânăr. Și dacă aș fi Shelley în momentul de față și mi-ar propune cineva să candideze, zice, papa, bă, la revedere, ne vedem în 25 de ani. Adică că pe acolo, pe undeva, în niciun caz acum. Ar face o mare greșeală să facă asta acum. Vreo 20 de ani, zice. Hai, 20, cam așa, cam 20 de ani. Bun, mai departe. Breaking news de la mine, au zis prima oară, George Clooney va candida. Da, nu cred că are vreo șansă George Clooney. John Rambo, mă uitam la videourile tale din 2019, că din 2009 probabil nu eram aici, și unele monede aveau aceeași preturi și acum. Foarte interesant ce vorbeai atunci. Da, corect, unele da, de exemplu Litecoin. Băi, Daniel, chiar așa cu Shelley susține NATO, tu ești omul lui NATO. Tu ești omul lui NATO. Daniel, tu ești omul lui NATO. Ce mă greu NATO? Băi, e simplă cu NATO. Fii atent aici. Dacă nu ar fi NATO, ai fi acum în gheara lui Putin. Ți-ar plăcea? Dacă ți-ar plăcea, din punctul meu de vedere, poți să te duci de acum? Poți să te aduci de acum. Trebuie să înțelegi cum merge puterea. Că dacă puterea nu e într-o parte, e în cealaltă parte. Și cealaltă parte poate să fie mai nasoală în ceea ce privește puterea decât partea pe care o ai acum. Înțelegi ce vreau să zic? Deci toți ăștia care sunt contra NATO, că NATO. Bă, dacă nu era NATO, acum poate eram lângă Ucraina, poate eram în situația Moldovei. E destul de clar că există NATO și le e frică un pic lui Putin să intre acolo. Nu suntem în situația aia. Deci zice că net pozitiv. Dacă ai vreo problemă cu asta, e destul de simplu. Poți să alegi să pleci. Te duci unde nu-i NATO. Și gata. Ești cu NATO, Daniel Niță. Care e treaba? E treabă de inteligență, e treabă de gândire, e treabă simplă, adică simplă, e vorba de putere. Noi nu putem avea puterea. România ce putere poate să aibă momentan? Că n-are. Puterea între Rusia, SUA și China. Și va rămâne într-un final între SUA și China. E destul de simplu. România e la mijloc. Și când ești la mijloc, ce poți să faci? Decât să știi să joci în direcția care te avantajează. Momentan pe noi ne-ar avantaja NATO, nu ne-ar avantaja Rusia, ok? Mulți îmi ziceau cu ceva timp, ești agent rus, mai era unii pe chat când ziceam că bă, Rusia a fost și împinsă să atace, nu știu, adică eu o gândeam din punct de vedere geopolitic și cum s-a întâmplat și nivelurile de putere. Mulți erau, agent rus, ești cu Rusia, da, nu sunt. Sunt cu gândirea logică și reală, ok? Și cu bunăstarea, cu asta sunt. Ia-ți, Daniel, cum a degenerat societatea din Olanda din cauza weed-ului? Shelley e împotriva legalizării. Nu știu dacă a degenerat sau nu societatea din Olanda, dar trebuie să ai într-un fel o cultură ca să poți să legalizezi asta. În România nu este la nivelul Olandei. Olanda nu consumă atât de mult. Cetățenii olandezi nu consumă atât de multă iarbă pe cât ai crede tu. Cei mai mulți consumă turiștii. Dacă o nație, și îți explic și aici, e simplu, și Alina Sopa, asta ți-o zic eu. Dacă o nație este, din punct de vedere economic, mai subdezvoltată, dacă îi dai și droguri, ea va ajunge prăjită de-a dreptul. Dacă o societate este mai dezvoltată din punct de vedere al infrastructurii, al banilor, al locurilor de muncă, o societate mai bună, să zicem așa, când îi dai droguri, bă, nu să uită la tine și zice, mai, să zicem, educat, să uită la tine și zice, bă, de ce vrea să iau droguri, știi? Adică, hai că poate așa o dar, la nu știu cât, poate mă duc acolo. Înțelegi? Asta e diferența și de asta susțin ce a zis Shelley să nu se legalizeze neapărat în România, pentru că noi n-am ajuns la nivelul ăla. Întâi trebuie să faci educație despre asta, ca mai apoi să o poți legaliza. Aici s-a făcut educație mult timp despre asta și au avut probleme mari în trecut, au făcut educație, societatea a înțeles, adică e altă structură. E un alt tip de structură față de societatea românească care încă nu are educația necesară pentru a legaliza iarba. Ar putea să o legalizeze și ar fi normal să o legalizeze, nu știu, în 5 ani, în 10 ani, după ce face educație despre droguri și despre ce se poate întâmpla și despre asta cetățenilor. Da, deoarece ar putea ajuta, taxele ar putea ajuta mai multe chestii, că oricum ele se întâmplă mai puțin când nu e legală. Ok?
Bun, ai noștri fumează din clasa 5-a. Da, unii nu. Unii fumează mai pe sub mână, dar dacă o legalizezi, îți dai seama că atunci ar putea fuma și mai mulți, ok? Dacă nu faci educația. Că faci educația, ar putea fuma mult mai puțin și ai putea avea legalitate în chestia asta și cei care fumează pe sub mână n-au mai fumat nici ei, înțelegi? Bun. Îți dai seama că și anunță candidatura Kennedy Jr. la conferința BTC? Cum ar fi? Dar știi care e problema mea cu Kennedy? E că el momentan candidează ca independent. Dacă s-ar duce acum să candideze cu democrații, înseamnă că e a lor, nu? Că știm foarte bine, oricine candidează din partea democraților e al deep state-ului american. E destul de clar. Asta înseamnă că Kennedy nu o să mai poți facă lucrurile alea pe care a vrut să le fac inițial, ok? N-are cum. De asta zic. Eu aș vrea Kennedy, ar avea o șansă, numai că nu cred că s-ar pupa cu ideologia democrată. În momentul ăsta, care oricum s-a schimbat foarte mult. Le spuneam să nu consumăm iar după o legalizăm. Interesant, răspund, mersi. Exact, e vorba de educație. Trebuie să faci o educare a populației ca să poți să ajungi la nivelul ăla. Te rog, mic, mai tare. Mic? Cine este mic? Am mic-ul la 99%. Nu cred că merge mai tare de atât. Dă tu volumul, ai acolo, dă-l un pic. Au anunțat nou candidat. Cine? Au anunțat nou candidat? Bitcoin aici pică. Pică pe știrea asta. Pică Bitcoin pe știrea asta. Vezi? Asta din nou poate să fie gândită ca un Black Swan momentan. Biden, as of Saturday night, planned to continue 2024 an, but told senior staff that he was dropping out. Ce? Deci vrea să continue. Deci sâmbătă a zis staffului că va continua. Și acum, Sunday, that he was dropping out. Source familiar with the situation. Deci sâmbătă a zis că da, va continua. Acum apare că nu va mai continua. Oare ce s-a întâmplat și cine l-a sunat? Asta e întrebarea. Cine l-a sunat? Biden quiz. Dar cine vine în locul lui? Că nu văd nimic aici. Biden says he will focus on fulfilling duties as president for remaining. Ok, deci rămâne președinte. Biden says he will speak to nation later this week. Deci o să și vorbească. Donald Trump is considering pro-Bitcoin BlackRock CEO. Dar nu știm momentan cine. Nu văd momentan. Bun. Dar da, vezi, pe asta n-am gândit-o. Vedem aici în picaj. De ce? Ok, de ce? Să explicăm această candelă de aici. E foarte simplu. Trump avea contra lui Biden. Deci avem pe Trump aici. Trump vs. Biden, ok? Trump avea 80%. Biden 20, după ce s-a întâmplat în ultima perioadă, ok? După ce am avut acel debate între cei doi, după ce am văzut că Trump a fost împușcat așa la ureche și toate cele, îți dai seama, Biden 20%, îi dăm, cu toate că șansele lui e aproape de 0. Acum, când se șterge Biden de aici, nu știm neapărat cine vine și nu știm șansele acelui candidat. De asta prețul reacționează așa, deoarece o președinție Trump este net pozitivă pentru BTC. E simplu, da? Explicat pentru toată lumea. Acum nu știm cine vine și nu știm ce șanse o să aibă Trump aici împotriva acelui candidat. Cel mai bine pentru Bitcoin ar fi fost să rămână Biden în continuare, ok? Să rămână în continuare. Dar vezi, la asta nu m-am gândit înainte. Nu pot să mă gândesc la toate, dar era și asta o chestie aici de gândit. Foarte important nivelul de 66.4 aici pentru BTC. O corecție destul de mare din regiunea asta, mare, undeva la 1.3, nu neapărat mare, că Bitcoin a putut să facă și mai rău de atât. Dar de asta pică piața în momentul de față, dacă vă gândiți de ce. Nu știm, momentan e poate ăla, rămâne de văzut cine. Bitcoin crește, alți nu, Bitcoin scad și alți. Reg baby Angie. Bun. Cum poți să o numești o știre Black Swan? Da, este. Pe termen scurt. Este Black Swan pe termen scurt. Adică Black Swan în acest span de corecție asta pe care o vedem. Nu Black Swan cu minus 40%. Adică Black Swan are fost împușcat Trump. Ăla Black Swan real. Ăsta mini Black Swan. Aici încă poate mini Black Swan. Bun, imediat își revine piața. Hai să vedem, momentan da, pare o reacție, dar vedem în zile viitoare aici ce se întâmplă. E o reacție poate și a market makerilor aici. O mică chestie neașteptată, hai să nu numim Black Swan.
Kamala, nu cred că o să fie Kamala. E oficial. Unde e oficial? Că n-am văzut nimic oficial. Biden endorses Kamala Harris. Hai să vedem dacă ajunge ea până acolo. Bun, deci va fi Kamala. Acum ar trebui să-și revină prețul, nu? Bun, ar trebui să-și revină prețul acum. Hai să dăm aici un tweet. Biden o susține pe Kamala Harris pentru președinție în toamnă. Bun. Gata. Am dat. Se joacă balene pe știrea asta, da, corect. Asta ar trebui să readucă prețul, nu? Că Kamala acum ce șanse are versus Trump? Asta e întrebarea. Trebuie să-și revină prețul acum. Adică după ce am văzut cine e, adică Kamala, Biden sau Kamala, care ar avea șansele mai mari? O ia invers imediat spre 70 ca nu are șanse împotriva lui Trump. Da, nu cred că are. GLD se duce la 10, zice aici cineva pe chat. Tocmai ce spunea de conspirație. Hai cu like. Bun. Hai să dăm Kamala. Imediat. Tocmai ce spuneam de conspirație, joacă balene, da, exact. Putem să vedem că acum avem un bounce. Păi e normal să avem un bounce având în vedere Kamala, adică na, nu știu, nu-i dau șanse neapărat. Șanse mai mari ca Biden, nu știu dacă are șanse mai mari ca Biden. Acum, crescuseră șansele, dacă vă uitați pe aceste site-uri, Polymarket și toate cele, ca această Kamala să fie deja cea care candidează împotriva lui Trump. Și pare că așa a fost până la urmă. Vedem aici recuperarea din partea Bitcoin imediat pe această știre. Deci na, Kamala, acum interesant de văzut dacă mai rămâne Kamala. Acum Biden poate să zică ce vrea el, dar conduce Biden? Biden zice, da, Kamala. Și pe urmă, peste o săptămână, Kamala zice, mă retrag și eu. Bă, eu asta cred. Cred că o să vină Kamala și o să zică, mă retrag și eu. Adică eu am fost aici ca vicepreședinte, nu pot, îl las pe cine trebuie, știi? Bun. Se știa de ceva vreme de Kamala, se știa că are șanse, crescuseră șansele pe Polymarket, că analizasem și eu pe Twitter. Asta nu însemna că neapărat ea va fi și încă nu este neapărat că va fi ea. Rămâne de văzut în august să vedem cine. Poate dacă renunță și Kamala. Dacă ce Kamala, nu pot, nu vreau. Dacă ce nu vreau. Gavin Newsom, da, ar putea fi și Gavin Newsom, adică ar putea, dar nu cred că are șansă nici ăla. Bun. Va fi prima femeie președinte. Nu cred, adică de ce ar vota o cineva pe Kamala? Asta e întrebarea. De ce? Sunt mulți rednecks, ca să le zicem așa, în SUA. De ce ar vota-o pe Kamala? Înțelegi? Cumpărați Kamala Harris pe Solana. Da, cred că bubuie acum 1000 de meme coin-uri 100%. O să bage contracte băieții să semneze la greu Biden când mai este acolo. Candidează Iohannis în locul lui. Că tot nu i-a mers la NATO. Da, ați văzut cine i-a luat locul. Vulpoi ăsta de aici din Olanda. Ăsta e Vulpoi mare. Are conexiuni mari. Ce părere ai de ZK Singh? Ne uităm. Johnny Sins, candidatul potrivit de Undertaker, îl face pe Trump. Da, asta zic și eu. Bun, hai să ne uităm aici. Bitcoin dă din nou înapoi 66.4 după chestia asta. E incertitudine. Mă întreb cum va reacționa bursa, vezi? De asta s-a întâmplat duminică și nu luni și nu vineri, deoarece nu știm, cumva trebuie să-i dai timp bursei. Acum bursa, hai să ne uităm un pic aici, să intrăm un pic pe subiect, că suntem 2 ore și 45 de minute aici, Doamne ferește. Când a trecut 2 ore și 45 de minute? E ireal așa ceva. Ireal. Noi suntem pe bursă aici. Ce va face bursa americană când se va deschide futures? Aici, ia să vedem. 5504, oricum are 3 zile la rând pe cădere, nu? Ia, așa arată. Are 4, 3, 1, 2, 3, am zis bine, 3, am zis prima dată. Deci 3 zile pe cădere aici de la
de la S&P, suportul la 5501 a picat, următorul ar fi nivelul ăsta de 5360. Păi reacția ar fi bearish sau bullish? A zice bearish, nu? Ar trebui, doar ce este incertitudine aici. Putem să vedem oricum că vineri a dat înapoi la final de program tot ce a încercat aici să facă bounce peste nivelul ăsta de 5510. Nivelul ăsta de jos de aici ar trebui să fie următorul 5360. Deci bearish pentru bursă cât de cât aici. Pentru Bitcoin rămâne de văzut. Momentan, prima reacție la fel, un pic bearish dacă ne raportăm pentru BTC și încercăm imediat o analiză un pic mai avansată pentru Bitcoin aici. Dar bursele vedem cum futuresul nu s-a deschis mai târziu. Vedem ce se întâmplă pe futures. Dacă mergem pe prima analiză să ne uităm un pic, IS1, aici puteți să stați să vă uitați, să vedem ce se întâmplă. Ne deschidem câteva ore din câte țin o minte futuresul aici și vedem impactul. Bun. Aveai prea mult să ne împărtășești. Aveai prea multe să ne împărtășești. Nu știu. Live-urile sunt mai frumoase așa decât grafice. Corect, așa zic și eu. Grafice facem imediat, adică nu scăpăm. Grafice le putem face în 30 de minute și să trecem prin fiecare și s-a terminat. E vorba și de mai mult de aceste subiecte mai interesante, deoarece aici putem vedea, să zicem, partea de volatilitate pe care am putea să o așteptăm și interpretarea acestor știri, mai ales că am avut-o pe asta pe live și văd că s-a întors și lumea aici 1034. Dacă vă place, imediat vă arăt butonul de like, îl puteți găsi dacă vă place. Eu nu vă bagă nimeni nimic pe gât pe acest canal, contentul este gratuit, singurul pe care trebuie să-l faceți să priviți contentul, asta e, nu pot încă să transfer gândurile, n-am cum, momentan, dar cine știe, în 10 ani poate pot să vă transfer direct gândurile, știi, și nu mai trebuie să stați pe live. Dar până atunci, dacă vă place 765, poate ducem într-o 1000, astăzi aveți toate linkurile aici, Patreon-ul aveți aici, peste 1000 de persoane, 1 la 1 cu mine puteți accesa prin Patreon, momentan o să fie și pe site această opțiune săptămâna viitoare aici. Avem sponsor pe canal, cel de la XFi, îi găsiți aici sus, exchange de criptomonede românesc de versiunea 3, puteți să testați și voi platforma. NordVPN, minus 65% aveți aici la NordVPN, eu folosesc NordVPN de vreo 2 ani plus și n-am niciun fel de problemă, chiar mă ajută destul de mult. Bybit-ul aici la fel, dacă vreți să tranzacționați futures, Bybit și Binance ambele, ETF-uri aveți aici și acțiuni eToro și desigur celelalte Ledger Trezor, plus Discord-ul, toate astea le găsiți în comentarii. Ok, dați-mi follow și pe Instagram, deoarece postez din ce în ce mai mult și acolo. S-a retras Biden din campanie, corect, s-a retras bidonul. Bun. Da, schimbăm aici, s-a retras Biden, schimbăm titlul la live. Bun, imediat, cum îl schimbăm? 2 secunde. S-a retras Biden. Bun. 2 secunde. Îi dăm save așa. Fii atent că s-a schimbat titlul la live cu s-a retras Biden. S-a retras Biden din campanie. Exact. Musk bagă un tweet cu haha. Bun, hai să vedem ce se mai întâmplă aici, că văd multă speculă pe socials în momentul de față. Multă speculă. Joe Biden endorses Kamala Harris as the Democratic nominee for the 2024 presidential election, baby. Tare. Hai să vedem ce a zis Joe. Astăzi ne ofer sprijinul total și susținerea pentru Kamala să fie nominalizată a partidului nostru în acest an. Democrați, e timpul să ne unim, să-l învingem pe Trump. Am înțeles. Deci Kamala aici foarte tare. Biden endorses Kamala Harris. Hai să vedem dacă o apucă o lună pe Kamala Harris. Asta e întrebarea. Vedem. Tare gluma cu 2 urechi pentru Kamala. Banii au dat dump cu 109 milioane și acum au dat long cu 1 bilion. Da, păi Kamala, uite, vezi, Kamala, prima dată nu știam cine, știi, adică s-a dat dump, nu știam cine. Kamala, zice că o nenorocește Trump, adică o face bucățele, eu așa văd, adică ce era Biden, că poate mergea, dar pe Kamala cred că o face bucățele la următorul debate. Rămâne de văzut dacă vor avea și debate sau nu, asta e. Bun.
Acum Kamala ar putea câștiga, poate că șanse are, adică dar șansele nu-s de partea ei momentan. Poate să mai fure niște voturi și Deep State-ul să o reușească și pe asta? Vedem, dar destul de clar că dacă se va întâmpla, va fi probabil de data asta nu știu, răscoale naționale față de ce a fost prima dată. A fost micuța aia în 2020, acum probabil o să fie și mai mare. De ce? Ăștia care îl susțin pe Trump sunt foarte naționaliști și dacă nu mai iese Trump acum după tot ce s-a întâmplat, îți dai seama că o să miroasă. Și dacă miroase, o să fie răscoale foarte, foarte mari în noiembrie atunci dacă pierde Trump. A început acest raliu spre nou all-time high. Vedem, dar o reacție bună momentan. Nu mai am nici voce. Ce era aici? Bun, hai să vedem. Este inevitabil. Ce este inevitabil? Destul de clar că Bitcoin o să fie rezervă strategică la un moment dat, ok? Putem să vedem aici. Reclamele nu vrem să le vedem. Bun, ne zic ăștia că s-ar putea la un moment dat. Acum e cineva aici care dă șansa de 10 la 1 ca să vedem Bitcoin rezervă strategică în următorii 4-5 ani de zile. Zic că da. N-are rost să mai vorbi despre subiectul ăsta un pic mai devreme. Îl vedem și pe Bidon aici că s-a retras. Putem merge pe cripto, hai să vedem exact ce a zis, dar v-am citat eu mai devreme ce a zis. Ok. Da, astăzi mă ofer sprijin total și susținerea mea pentru Kamala. Biden se retrage. Putem să vedem aici ce a zis. My fellow Americans, m-am retras că sunt prea bolnav și prea bătrân sau ceva de genul ăsta, nu știu, ceva pe acolo, probabil, dacă ar fi, că n-are rost să citesc momentan. Bun, sunt niște superchat-uri pe aici pe care le-am ratat și îmi cer scuze dinainte dacă le-am ratat. O să mă uit aici să văd ce am ratat până acum și imediat intrăm la analize. Bun, ce am ratat? Sau Daniel, la următorul PAM masiv, cred că peste 70% din participanții la piață în 2021 vor vinde tot și apoi se vor uita la prețuri cum cresc, apoi vor cumpăra topul. Care este opinia ta? Cristi Burlacu, nu cred neapărat că vor vinde tot la următorul PAM și se vor uita la preț cum crește, deoarece cei care se uită aici știu că nu asta trebuie să facă. Vânzările, la fel ca și intrările, se fac pe anumite zone și nu pe una singură. Adică nu poți să aștepți doar pump-ul ăla, doar să ieși o dată și prețul ce mai sus și tu faci fomul mai sus. Dacă faci asta și vă zic de pe acum, dacă alegi pe următorul pump să ieși, ai ieșit și stai cu minte până când vine ceva nasol. Ții banii, nu știu, îi pui obligațiuni, TLT, whatever, în ceva, ca să simți totuși că i-ai pus în ceva cu randament mai mic și când vezi tu că se întâmplă ceva, reintri. Dar dacă piața urcă mai sus, nu mai sus, că nu pot merge amândouă împreună, așa, stai pe bară. Dar din nou n-aș zice că asta ar fi optim. Optim ar fi ușor. Cei care se uită la live-urile astea nu cred că vor avea probleme să vândă prea devreme tot. Adică, în niciun caz. Short pe Kamala Coin. Ce părere despre propunerea de pe Facebook pe care am primit-o, posibil să fie scammer? Da, banii Peanut sau Penet. Bani pe net, cred că așa te cheamă. Bun, dacă primești mesaje de la mine pe Facebook, pe Instagram, pe Discord, nu sunt eu. Este scam. Ați primit mesaj de la mine, uitați-vă de 15.000 de ori, 99% nu sunt eu. Sunt boți cu numele meu, oricine poate să-și facă cont cu numele meu să-ți dea mesaj, adică e destul de clar. Uite, foarte atent, pe Twitter, Real Daniel Niță, pe Instagram, Real Daniel Niță, dacă e Real.Daniel Niță, Real Daniel Niță 1, 2, 5, 9, 17. Nu sunt eu, ok? Nu sunt eu. Raportați acolo. Te sau Daniel, când vor urma analizele, poți să arunci un ochi pe LDO? Facem LDO aici, având în vedere că SEC a dat în judecată. Mulțumesc, ne uităm. Welcome to the Moon, DC, welcome to the Moon. Dematic, ce zici? Din septembrie rebrand grafic nou? Da, ar putea fi interesant dacă își face rebrand și am văzut că da, chiar face rebrand Matic. Vedem ETH la 5K până în noiembrie, eu că sunt șanse, ok? Hai să vorbim despre piață, gata, e suficient, hai cu analiza pe BTC. Ok, recuperare bună aici. Ce s-a întâmplat v-am explicat mai devreme. N-a știut aici piața cine e candidatul, care sunt șansele. Acum Kamala ar avea aceleași șanse ca Biden în momentul de față și de asta imediat am avut recuperarea. Ok, imediat am avut recuperarea peste 66.4. Am zis că ăsta e un nivel important, 66.3, 66.4. Pare că foarte, foarte frumos, foarte, foarte rapid am avut recuperarea de aici. Asta îți arată că totuși impactul n-a fost atât de mare, mai ales după ce am aflat cine este de fapt candidat. Acum, dacă candidatul era Kennedy, dacă era altcineva, nu era Kamala, dacă era ceva
și șansele erau altele, probabil Bitcoin ar fi continuat corecția, dar până acum bine, adică cam ala nu văd având șansa de mari, având în vedere că inclusiv Hillary a pierdut, ok, împotriva lui Trump în 2016. Mi-e greu să cred, fără manevre ceva, mi-e greu să cred că în momentul ăsta se poate întâmpla ca Trump să piardă. Se poate întâmpla ca el să piardă numai din cauza lui, știi, că și-a mai pus piedică la un moment dat. Bun. Bitcoin încă arată bine pe analiză, da, arată bine aici. Încercăm să analizăm Bitcoin în timp ce crește, foarte, foarte frumos. Ne putem uita la câteva chestii simple aici în legătură cu Bitcoin. Hai să le analizăm, ok? În prima fază. Este ăsta fake out? Da. Sub nivelul de 58.000, 59.000 aici, parcă momentan avem o confirmare de fake out, ok? Odată ce am urcat peste regiunea asta de aici, de la analiza trecută, vă ziceam că e posibil să vedem, nu știu, 61.000, 62.000, n-a venit atât de jos, s-a oprit în zona de 63.2. O corecție n-a fost până în nivelul așteptat de mine, adică nivelul ăsta de aici, foarte strong BTC, a venit doar până în nivelul ăsta de 63.4, n-a mai atins regiunea asta și s-a dus în 68.000. Analiza trecută era destul de simplă, pullback 70.000, am atins momentan zona de 67.7 aici, aproape 68.000, cred că încă sunt șanse săptămâna viitoare să vedem zona de 68-70.000, dar de acolo mă aștept la ceva corecție. Acum, trendul. Bine, pe daily, aici, la nivel cât de cât intermediar, bine, ai urcat peste 200 moving average, aici ai dat, să zicem așa, șansa urșilor să shorteze regiunea asta și au făcut-o. Ei lichidat pe urcarea asta de aici o dată și încă o dată pe nivelul ăsta, lichidări destul de bune pe partea de shorts, ai menținut 200 moving average, linia roșie ca suport, ai menținut 21 EMA ca suport și 9 momentan, odată ce ai testat regiunea asta de aici, 21 n-ai testat momentan linia roz pe care o vedem aici. Peste toate moving average-urile n-ai de ce să fii bearish aici pe termen intermediar pentru BTC. Bearish doar dacă îți confirmă din nou sub zona asta de aici de 62.800-63.000. Acolo putem deveni din nou bearish cu targeturi aici, după cum am avut același nivel, odată ce a picat sub nivelul ăsta, v-am zis că targeturile sunt înapoi în zona de 58.000 și s-au dus chiar mai jos, regiunea de 53 aici, ok? Alături când menține nivelul ăla, bullish, am putea vedea săptămâna viitoare, destul de simplu, regiunea asta de aici, de unde, da, probabil mă aștept la niște zone de rejectare încă o dată. Regiunea fiind 69.000, 70.000 și un pic, 70.100. Din nou de aici, fie că face chestii de genul ăsta, fie că doar vine până aici și găsește rejectare. Aici din nou mă aștept la ceva rejectări din partea BTC, care din nou o reacție foarte bună după ce vorbim noi aici, din nou imediat ți-a recuperat aici. Imediat ți-a recuperat nivelul ăsta când a auzit Kamala Harris este aleasa, este aleasa aici, stai seama, nu știa neapărat cine vine. Bun, 65.7 a testat BTC, o volatilitate, wow, ce candelă aici frumoasă pe BTC, volatilitate de 2,34 în candele de o oră, frumos. Mai zice că chiar candele de 30 de minute, da, 30-45 de minute aici pentru BTC în timp ce vorbeam noi. Ok? Deci Bitcoin, bine, așteptăm nivelurile astea testate aici pentru BTC săptămâna viitoare și probabil de aici ceva rejectări. Acum, dacă nu vin rejectările, unde este targetul de all-time high? Sunt sigur că mulți vă întrebați, Daniel, unde este targetul de all-time high? Targetul de all-time high, în caz că se întâmplă, este nivelul ăsta între 79.100 și regiunea de 86.100, ca să fim mai clar, 86.111 și regiunea de 79.159, ok? Asta e targetul de all-time high aici pentru BTC din mutarea asta pe care am văzut-o aici, ok? Deci acolo e așteptarea în mare parte pentru Bitcoin în caz că face all-time high. Cred că da. Cred că până în noiembrie am putea vedea nivelul ăsta și mențin părerea. Am zis, batem în iulie, până în noiembrie ar trebui să vedem nivelurile astea de aici. Vedem care, fie 79, fie 86, rămâne de văzut. Ca ulterior, după noiembrie, să se joace dacă Bitcoin va atinge și nivelurile astea. Eu cred că da. Având în vedere bursa americană, e posibil și Bitcoin să vadă nivelul de 106.000 până în 126.000, am mai vorbit aici de asta, poate chiar 150 dacă pui din toată mutarea, dacă pui un Fibonacci din toată mutarea, am mai făcut data trecută, nu mai facem acum, dacă pui de aici până aici, cam ăla e targetul, 150.000, ok? Dar ar putea și asta, dar nu cred, cred că până în noiembrie zice că am putea vedea măcar nivelul ăsta de 86.000 și de acolo, o luăm de acolo, vedem ce se întâmplă din zona aia, ok? Deci bine, și volum și tot ce vrei, e foarte, foarte ok momentan, avem și evenimente săptămâna viitoare. Acum,
Dacă ne mai uităm un pic la săptămână, hai să ne uităm pe daily prima fază pe RSI, dă un pic senzația că ar vrea o corecție, dar încă nu. Bearish ar fi RSI sub nivelul de 67 momentan încă decent și stocasticul pare că a folosit ceva energie nivelul ăsta superior, dar poate să stea aici un oscilator, țineți cont de asta, poate să stea nivelul respectiv o perioadă, iar MACD-ul bine în continuare aici pe daily. Cred că mă interesează mai mult weekly-ul să văd ce se întâmplă. Weekly-uri lucruri bune care ți-ar putea aduce 1-2 săptămâni cât de cât decente aici, deoarece ai văzut super mare selling pressure aici de la BTC de 1, 2, 3, 4, 5 săptămâni la rând și acum în sfârșit găsești niște buyeri aici, ceea ce din nou arată foarte, foarte bine. Dacă te uiți la cazurile precedente de aici, bam, foarte, foarte frumos a intrat pe verde, dacă te uiți aici la fel a intrat măcar pe verde o perioadă, la fel și aici mulți selleri. Aici ar fi cazul 2022 în care a încercat o recuperare din nivelul ăsta, nereușește a continuat și de-abia apoi ai avut recuperarea, dar de cele mai multe ori după ce MACD-ul arată așa, găsești recuperări destul de frumoase, ok? Găsești recuperări destul de frumoase și pare că ne orientăm și ne aflăm într-una dintre ele, în care ăsta va încerca un cross. Nu știm dacă îl va reuși, dar o încercare aici de cross ar putea duce în 76.000, 78.000, 79.000, destul de ușor, ok? O încercare de genul respectiv. Weekly-ul arată bine din perspectiva faptului că dacă îi pui o linie aici, din nou observi faptul că ăsta probabil fake out, ok? Ăsta de aici fake out și ți l-a și confirmat pe această candelă sau ți-l confirmă momentan. O închidere de weekly peste nivelul de 63, foarte, foarte bine, de fapt bine, o închidere peste nivelul de 67.000, excelent, ok? Excelent ar fi peste nivelul ăsta de aici de 67.000, hai 66.8, dar 67.000 ar fi excelent, deoarece îți închide peste 21 EMA, peste 9 EMA, asta vrei să vezi pentru reluarea trendului bullish, ca asta să fie fake out, să nu-ți mai testeze foarte strong Bitcoin aici, să nu-ți mai testeze 55 EMA cum a făcut în trecut, vrei să vezi recuperarea zonei de 9 și 21 EMA, asta vrei să vezi și la altcoinuri inclusiv, ok? Te uiți la TIA, asta vrei să vezi. Recuperarea acestei zone, închidere de weekly peste și acum poți să te gândești că da, trendul se reia. Okay? Trendul bullish se reia de aici pentru BTC cu un nou all-time high și asta e probabilitatea până în noiembrie aici pentru Bitcoin mai devreme sau mai târziu. Okay? Deci închidere bună cât de cât aici. Departe de 9 și 21 daily-ul, da, au corecție aici, nu știu, vedem, poate să fie ceva, a încercat aici 65, dar n-a atins neapărat regiunea 64, a zice că încă putem vedea regiunea aia superioară înainte de orice corecție în zonele alea de jos, ok? Deci asta e analiza pe BTC aici pe weekly, închidere bună, monthly-ul și el se închide săptămâna viitoare, nu asta, gen... Săptămâna viitoare vorbești deja că suntem deja aproape luni. Se închide odată cu FOMC-ul. Odată cu FOMC-ul. Avem o FOMC pe 31 și închiderea de monthly pentru Bitcoin. Bine. Și pentru toate piețele, desigur, în miercurea respectivă. Ok? Nu miercurea asta, cealaltă. Dar bine. Uite aici la trend. Trendul prietenul tău. Ți-a venit, ți-a mușcat din nou EMA linia albă. Atât. N-a făcut nimic altceva. Ok? După urcare, lateral, asta e perioada de reacumulare. Și apoi putem continua trendul. Okay? Monthly ar fi fenomenal, închidere peste 60, cât e aici? Bun, ceva ciudat aici, 2 secunde. De ce mi-arată 67.000 regiunea asta, când prețul e deja la 6, e bine. 67.5, ok, da, 67.5, regiunea de 67.5. Aici trebuie să vezi monthly, închidere de monthly. Ok, închidere de monthly peste week-ul ăsta de aici pe care l-a încercat Bitcoin luna asta ar fi excelent pentru a putea vedea continuare spre all-time high după. Dar bine, monthly, am zis oricum că n-am probleme și răsaiul pe monthly pare că ar vrea să-ți încerci o divergență bearish, dar știm foarte bine că divergența asta bearish, poate să încercă de aici divergență bearish. Ok, încă una divergență bearish. În divergența asta bearish, a treia sau a doua, cum vrei să zici, Bitcoin poate să fie 100.000 sau 70, 80, de fapt 80-90.000 în regiunea asta de aici, odată ce RSI urcă în regiunea respectivă, lejer, ok, lejer. Bun, acum închidere mai nasoală de monthly ar fi sub 62.000, regiunea aia 62-63, priviți-o ca un punct fix. Sub regiunile alea și pe daily, și pe weekly, și pe monthly se întâmplă nasoale. Nu vrei să vezi Bitcoin sub regiunea aia, ok? Bun, mergem mai departe, mergem și la ETH aici, că deja oricum 2 ore și 5 minute am băgat aici ca migul planetar. Mai luăm niște apă.
Bun, Trump va pune reflectoarele pe piață, este șansa market makerilor să aducă lichiditate în piață? Da, dacă nu reușesc acum, nu văd cum o să reușească în 3-4 luni. Da, păi de acum până când vom vedea alegerile ar trebui să avem up, asta era și teoria mea, și down, în corecție în alegeri. Și vedem ce se întâmplă după, dar vedem ce mai ce și Jerome, că și el are o chestie de spus pe 31. Ne uităm și la gold. Dar întâi ETH. Hai să ne uităm pe ETH. Vreau graficul. Vreau graficul pe Coinbase. Unde este Coinbase? Coinbase. 3473. Bun, vine ETF-ul, tranzacționarea în sfârșit. După cum se tranzacționează Ethereum acum, pare că volumele nu vor fi mari la început. Adică asta îți arată prețul. Pur și simplu, adică pur și simplu asta îți arată prețul acum. Poți să vezi un pump în tranzacționare, ai putea să vezi marți un pump. Cât de sus, teoria mea era 3800, 3700, 3800 ETH, Bitcoin 70.000, dar având în vedere că Bitcoin deja e 67.000 și ETH aici, poate nu atinge regiunea aia. Poate atinge doar 3600. Am putea vedea și ETH aici săptămâna viitoare, până când vedem corecția respectivă, ok? Dar momentan, ETH și el bine dacă te raportezi la weekly. Weekly-ul și el bun aici, chiar mai bine weekly-ul decât BTC. N-ai fake-out, ți-a ținut regiunea asta de aici. Mi amintește mult de ce s-a întâmplat cu Bitcoin la început, când se tranzacționa în zona de 25.000. Seamănă, pare destul de similar. Dar momentan pare că poate vezi ceva de genul ăsta, încă o corecție, dar abia apoi breakout-ul. Cred că și ăsta până în noiembrie ar trebui real să vedem până în noiembrie all-time high. Okay? Poate august, cine știe, poate septembrie, pe acolo ar trebui să fie pentru ETH, dar ar trebui să vedem măcar 5.000. Măcar 5.000 plus până în noiembrie ar trebui să fie pe masă. Dacă nu, reevaluăm situația, vedem ce se întâmplă aici pe ETH, deoarece ar trebui să fie spre all-time high în noiembrie. Okay? Deci în noiembrie ar trebui să urce. Bitcoin ar trebui să fie 80.000, ETH ar trebui să fie 5.000 aici în noiembrie și plecăm de acolo. În noiembrie vedem ce mai dăm exit sau nu dăm exit sau la ce parte din portofoliu mai dăm exit. Dar momentan, un pic bearish aici față de Bitcoin. Un pic bearish față de Bitcoin și desigur ETH BTC cred că arată bearish. Da, 5-1, testează low-urile și ne uităm imediat. ETH trebuie să țină 3382, foarte important, și regiunea 3340, adică 21 EMA, dar la fel ca și Bitcoin, chiar dacă e mai slabă, ți-a urcat peste toate EMA-urile și dăm o șansă aici. Hai să ne uităm un pic la RSI. RSI-ul pare că îți duce o corecție aici, adică dacă te-ai uita la această structură, ai zice că ai putea vedea regiunea asta de aici undeva la 49 în primă fază și de-abia apoi urcarea spre range-ul ăsta de aici. ETH pare un pic mai spre zona corectivă aici față de BTC, care arată un pic mai bine pe RSI. Divergență bearish, hai să ne uităm dacă e sau nu. N-aș zice, nu e. Weekly-ul, bine, nu fenomenal, dar bine. Închidere peste 3438 e cam ce vrei să vezi. Acum, desigur, ai vrea să vezi 3500-le. O închidere peste 3500 ți-ar cam confirma urcare în regiunea asta de aici săptămâna viitoare pentru ETH. RSI-ul vine la o rezistență micuță, dar pare că mai are un pic de timp aici, cu toate că trendul pe RSI este descrescător. Stocastic, dacă ne uităm, mai are un pic până în regiunea asta superioară. MACD-ul de semne bune similar cu Bitcoin aici, de semne bune pe weekly, poate-ți încearcă un cross spre zona superioară, fi excelent. Și cred că spre asta înclin momentan. Cum mai dau-o, chiar dacă la micro arată un pic mai bearish decât Bitcoin, la weekly încă arată că ai putea să vezi câteva săptămâni cât de cât decente aici. Ok? Pentru ETH și BTC. Bun, ETH BTC nu se regăsește. Dacă avem un șarm în care Bitcoin va urca peste zona de 70.000, măcar pentru o perioadă, este ETH și BTC. Când ETH BTC arată așa, Bitcoin de cel mai multe ori urcă, deoarece când Bitcoin urcă, altcoin-urile nu performează prea bine. Adică nu suntem încă în zona în care Bitcoin îți atinge 80-100 de mii, ca să vezi și altcoin-urile că performează în momentul ăla și lichiditatea se îndreaptă spre ele. Barenele au făcut bani cu Bitcoin, tranzacționează apoi altcoin-urile. Încă n-ai ajuns acolo. Momentan suntem încă în scenariu în care când Bitcoin urcă, ăsta pică, și după cum se poate observa aici, sub nivelul de 5.2, ai target înapoi la 4.9, asta ți-ar duce Bitcoin la 70.000 și ETH și în 3.600, cel mai probabil, ok?
Asta arată bine pentru Bitcoin aici. Îți arată că Bitcoin ar putea continua în săptămâna viitoare rally-ul spre regiunea de 70.000 și ai putea să vezi THBTC. Poate în tranzacționarea ETF-ului într-o nouă capitulare în range-ul ăsta de aici. Cam asta e analiza pe THBTC. Momentan încă nu performează ce trebuie. Bun, altceva aici. USDT.D, că mereu trebuie să ne uităm la asta să vedem ce se întâmplă pe el. Căldură mare, inclusiv în Olanda, căldură mare, momentan. 4,8 aici, căldură mare și pe chat, căldură mare și în piețe, căldură mare peste tot, pe butonul de like, o fi și aici căldură mare, e și aici căldură mare, peste tot e hot. Bun, 4,8 aici. 4,8% pe UST.D, încă arată bine un pic la suport ce e drept. Vreau să văd weekly-ul totuși. Weekly-ul cam asta era oricum analiza, retest în regiunea asta poate cu un weeks peste, bine încă weekly. Vrei să vezi totuși picaj sub un 47, ar fi frumos. Momentan pare un pic suport aici. Asta ar fi o problemă mică. Pare un pic suport aici în primă fază pentru USDT.D. Depinde reacția și pe burse și poate ne uităm un pic mai avansat pe burse mai târziu. Pare un mic încercare de mic bounce aici, dar nu știu neapărat dacă îl va reuși. Bun. Ce ar mai fi interesant? Am putea să ne uităm la un overview pe toată piața de criptomonede. Hai să-l facem. În timp ce voi apăsați butonul de like, eu mă uit aici pe piața de criptomonede toată. Și arată așa. AVAX-ul pe urcare, un layer 1 aici, uitat de lume, 30.56, la fel ca Multiversix. Fetch-ul pe corecție 1.41 și a atins 1.5 greu peste nivelul ăla momentan. ENA pe corecție deoarece vinde blocările. Cred că am luat 0.35 pe ENA. Am portofoliu de risc. Am făcut update și la portofoliu de risc, și la portofoliu de bază, și la portofoliu de acțiuni. Pe toate le găsiți pe Patreon, mai le găsiți și pe site, ok? Bun, deci vedem ENA aici, pare că vinde blocările azi, mâine, nu știu, ceva pe acolo, ai putea să vezi din nou sub 0.4, 0.3, 0.4 ar putea fi relevant pentru ENA aici. PIS-ul dă și el înapoi, 0.35 aici, hike-ul peste 0.4, posibil să execut ceva. H-bar-ul, îl vedem undeva la 0.07, H-bar-ul pe corecție. OM s-a ținut oricum bine mantra, cred că asta se va tranzacționa în $2 la un moment dat. Dacă se întoarce sub 1, poate să fii cumpărător pe mantra, măcar portofoliu de risc cât de cât. Portofoliu de risc aș vrea să mai consolidez, am prea multe, vreau să consolidez sau vreau să vând, de exemplu, putea face switch ULD cu mantra, dar rămâne de văzut aici, vreau să fac un switch un pic mai bun. Chiar dacă ULD poziția o să fie pe minus, nu e nici fel de problemă. AV aici minus 3,396, încă nu se performează Gala, la minus 4,2 pe Gala 0,025, încă în bottom, dar nu are parte de iubire momentan, nici Aptos, același lucru 7,24 pentru Aptos. Altceva, hai să ne uităm. Miu, Turbo, aici pe urcare, Axelarul, un pic urca aici 0.74, s-a luat deja pachet, ULD-ul 2.45, nu știu neapărat că poate să urce peste zona de $3, foarte greu, foarte greu, având în vedere că în 5 zile vinde blocările în fiecare zi pe ULD, să fie un pic complicat. Manta aici a atins rezistența la 1.07, 1.10, regiunea aia era destul de clar că probabil vedem o corecție din regiunea aia pentru Manta. AEVO aici, 0.52, posibil 0.305 să fie regiunea de bottom pentru AEVO, asta nu înseamnă neapărat că poate să facă $6, ar putea un trade la un moment dat din bottom dacă vine alt coin season. Zic că da, îl urmăresc și pe ăsta, dacă se întoarce sub 15 poate ceva, cred că ăsta poate să fie ceva similar cu SUI, momentul când erau în zonele respective de 18 și apoi au rulat într-un $1. Te poți aștepta la ZK Sync să ruleze peste $1, dacă ai în plan un trade pe ZK Sync, a zice 15-20 de cenți sau 12-15 cenți, ar fi regiunea fără sfat financiar, ok? Asta dacă aș fi să execut eu poziția cu take profit la 1. Da, am mai fost, știu că am manipulat prețul la cât vinzi poziția pe LUD, foarte curând cel mai probabil. Ok, foarte curând. Da, știu că se fac manipulări, dar șocant, nu doar ULD face asta. Multe fac manipulări de genul ăsta pe preț. Bun, DIM aici minus 5,6, clar că 2,5 foarte greu să urce peste zona aia, așa mai zis, ok? Foarte greu. Bun.
Mai departe, este Nexus 7,1 aici pe scădere și cam atât. În sfera asta Trump urcă un pic aici, 7,4 meme coin-ul pe, cred că e făcut pe Solana, acest term din câte țin minte, nu mai știu exact. Okay? Bun, ne întoarcem. BNB-ul, s-a listat Banana Gun, dacă ați avut BNB la staking, ați primit niște Banana Gun. Ok, l-am primit și eu, am vândut deja o parte din Banana Gun. 591 încă bine. La fel ca Bitcoin merge după Bitcoin. Dacă închide peste 620 un weekly moon și apoi ai targeturile alea pe care am mai vorbit, 800-1000 pentru BNB, posibil să vând ceva acolo. Există o șansă să vând ceva în regiunea respectivă. Hai să vedem aici ne uităm și la super chat-uri imediat. ULD foarte complicat. Aveam un sell pe ULD, regiunea asta de aici, n-a fost să fie. Vedem dacă mai are un bounce săptămâna viitoare să-l vând. Okay? N-aș vrea să-l țin, deoarece vin multe deblocări. Aici, mai bine îl trec în altceva și vedem ce se întâmplă după. Dar bearish. Saga aici, la fel, până când nu rea regiunea asta, poate să fie doar un bounce de test și apoi continuare. Airdrop-urile pe care le-au dat varză, deci na. DIM, la fel, dacă te uiți aici, asta ar fi cazul bullish și la DIM și la Saga. O corecție nivelul ăsta, reluarea acestei zone, încercarea de mers înapoi spre 2.5 și apoi putem vorbi de bottom, dar până atunci vrem să vedem dacă menține nivelul ăsta. Foarte, foarte frumos ar fi asta, ok? Foarte, foarte frumos ar fi asta. Ai avea aici prima zonă de acumulare, a doua și de-abia apoi poți să visezi la regiunea asta de sus. Până atunci încă n-a ieșit, chiar dacă ai volum și la Saga și la DIM, că n-a ieșit din sfera aia bearish. La fel și aici, am zis maxim 10 cenți pe rez și corecție, la fel și aici, poate dublu subsol și poate vezi ceva după mai departe. Bun, Manta la fel, până când nu urcă, s-a lovit de 1.09 normal de regiunea asta. Vrei să vezi că stesează 0.8, reține regiunea asta și de-abia apoi putem vorbi de un dublu subsol și alte chestii pe el. Axelarul, reacție un pic mai bună, dar trebuie să-l vedem peste 0.84. Aici poți să-ți faci speranțe de la Axelar. Până atunci încă poate mai retestează regiunile astea, poate nu, vedem. Dar momentan bearish pe termen scurt ar putea să testeze 0.63 aici. Teta s-a ținut binișor, dar greu peste 1.64. Greu, a venit imediat rejectare, greu. Bullish pe Teta trebuie să rea 1.65, 1.64 și apoi regiunea de 1.9. Și atunci vorbim de un potențial nou maxim peste nivelul de 37 pentru Teta. Aici BIM a atins regiunea mea de preț average 1.9 și rejectare normal. Încă nu cred. Aici ăsta vreau să văd la fel ca la Bitcoin, același lucru și pe TIA și pe BIM de exemplu. Vreau să văd urcare peste 9.21 EMA, 21 EMA vine în regiunea de 2.2. Aici la TIA și imediat mergem și la super chaturi, imediat. La TIA nivelul ăsta, adică vreau să văd aceeași reacție, vreau să văd nivelul de 9.8 de aici relua pe weekly și putem vorbi de targeturi. Până atunci încă n-aș zice, adică realist, dacă ăsta este bottom-ul, cum de obicei se întâmplă, prima reacție, retestarea acestei zone, poate nu UX, retestarea măcar acestei zone și de-abia apoi. Okay. Și de-abia apoi poți să te gândești la un potențial bottom pe ăsta sau, dacă e de aici, cu toate că probabilitatea nu e neapărat aia, e să rea nivelul de 7.5 ca suport pe daily și atunci da, probabilitatea crește vreo 70% pentru bottom în nivelul ăsta de aici pentru TIA, okay, că ați întrebat. Momentan nu e încă acolo. Nu este încă acolo. Bun, hai să vedem ce super chat-uri au fost până acum. Până atunci, aici butonul, aici danielniță.ro shop. Dacă apăsați pe danielniță.ro puteți intra zilnic, deoarece probabil o să aveți știri mereu. Orice se întâmplă. Puteți vedea aici și shop-ul, bam, și reducerea aveți pe shop. Aici, bun, puteți să vedeți și știri, frumos. Ultimul a fost Banana Gun. De fapt nu, avem chiar unul de astăzi, președintele Joe Biden anunță retragerea din cursa prezidențială, o puteți vedea aici, instant și pe Kamala și pe bidon. Și puteți vedea știrea și ce s-a întâmplat, economia puternică a Americii, considerată cea mai robustă din lume, aici tot, motivul retragerii. Pentru realegere a ajuns la concluzia că este interesul partidului și al țării să se retragă din cursa prezidențială. Această decizie, spune el, va permite să se concentreze pe îndeplinirea anteriorilor sale prezidențiale, adică să doarmă în mare parte. Deci găsiți aici și fear and greed, un colț și prețurile, tot și o să fie și din ce în ce mai interactiv site oricum cu trecerea timpului și un dashboard și multe alte chestii. Ok, bun.
Da, ne întoarcem. Bun. Hai să vedem ce am lipsit aici pe super chat-uri. Acum, dacă aveți ceva, mă uit și pe exportul și pe toate cele, deoarece probabil în 20 de minute am ieșit. Bun. LDO, zicea cineva aici. Mai facem analize, nu doar cele de pe super chat. Mai am câteva pe care vreau să le mai analizez. LDO, USD. Facem și optimism. Ne uităm și pe optimism și pe arbitru imediat. LDO. Hai să vedem dacă se schimba ceva aici. LDO, bine. Bine în continuare, adică dacă te uiți aici la LDO, seamănă foarte mult cu optimism LDO, ca și traiectorie de preț minim în urcare, inclusiv aici s-a retestat minimul ăsta și a făcut încă bine. Bearish ar fi sub 1.43, momentan clar era rezistență, se poate observa regiunea asta, deși ai putea să te mai aștepți la ceva rejectări, dar asta încă bine, chiar dacă a dat în judecată SEC-ul, încă bine, încă ai putea să te aștepți la ceva urcări în regiunea asta superioară. Următorul target ar fi 5 plus pentru LDO, Lido DAO, ok? Pentru staking pe ETH. Încă stă bine, ok? Încă stă bine aici. Mai departe, ce am mai ratat? Ceva am mai ratat sigur. De Matic ce zici? Hai să ne uităm la Matic. Da, Matic, grafic nou. E gold, facem și gold imediat. Matic USD, facem și hard imediat. Ne uităm și pe hard. Bun, Matic. Cam așa pe Matic momentan. Hai să-l oprim aici IMR-urile și toate cele. Cam așa pe Matic, nu m-ar șoca încă o retestare. Seamănă foarte mult cu BNB. Acum, dacă vine acel al nou token, rebrand-ul ăla, ar putea să găsească un bottom aici și apoi ai putea să vezi asta, la fel ca BNB-ul, ok? Să retestezi de regiunea asta superioare. Cu toate că, dacă te uiți la trend, pe analiză tehnică, zici că e bearish, trend descendent. Dar nu neapărat, pe cripto nu neapărat merg atât de bine chestiile astea. Momentan, da, termen scurt bearish, ar putea să retesteze range-ul ăsta de aici, dar ar putea fi din nou oportunitate. Dacă pierde 30 de cenți, atunci mare problemă. Aici e riscul tău, ca să-ți dau și riscul, îți dai seama. Că nu facem nimic fără risc. Nu intrăm așa blind. Riscul e aici, 28-31. Tu 28-31 poți să-i pui papa la revedere, îi pui pirostria, se va duce sub 10 cenți. Okay, sub 10 cenți la următorul nivel. Dar până atunci ar mai putea avea un pump, mai ales că vine rebrand-ul. Bun. Vedem ETH la 5K. Am răspuns. Trump va pune reflectoare pe piață. Am zis aici. Bun, am răspuns și la asta. Vedem dacă mai e ceva aici. Dacă nu facem e-gold. Dacă mai e ceva pe X-Portal, ne uităm. Bun. Mulți zic că dacă Biden nu este fit pentru a concura ca la prezidențiale, de ce mai rămâne președinte? Ar trebui să-și dea demisia de acum. Corect, adică ce naiba? Ce naiba mai face, adică? Bun, hai să ne uităm pe X-Portal. Daniel Niță, simplu. Pe X-Portal. Mă găsiți, aveți în descriere. Facem și hard imediat. Hai să ne uităm ce am primit azi. Am primit 2 de la Wally. Much love, Daniel. Știu că nu dai sfaturi financiare, dar vreau o părere. Să zicem că acum intri în cripto, dar ai cunoștințele de acum. Cum ai împărți portofoliul în procentaje pentru un risc mediu mare, fără BTG? Păi aș împărți 30% NTH eu. Ce aș face? Îți dai să nu-i sfat financiar. Aș pune 30% NTH, aș mai adăuga poate ceva, un 10% în BNB, asta ar fi un 40%, aș ține lichiditate 10-20%, asta 60% și 40% aș pune în monedele astea noi, în care deja au avut corecții mari și să ajung la un suport. Arbitrum, nu știu, Axelar, ENA, toate astea care deja au avut urcări, SUI poate, care au avut deja urcări și au avut deja corecții. Mai și la tokenomics, desigur, să fie bine, dar așa aș gândi eu pentru un mediu ridicat. Cam pe acolo aș gândi eu. Bun. Am dubii despre menținerea constantă a transferurilor pe Bitcoin sau orice alt blockchain. Ce se întâmplă dacă se impune la serviciile de internet să opereze transferul de date pe portalul 833 unde se transmit informații de transfer pe Bitcoin. Automat ar fi oprit blockchain-ul, nu mai merg transferurile, clar, respectiv doar țările unde se impune asta. Exact, păi ar merge în altă parte, ți-ai răspuns singur. Ar trebui doar nodurile, adică calculatoarele, să seteze, să aștepte informațiile pe alt port, iar apoi să interzică transferurile pe acel port și tot așa. Cum vezi această abordare
abordare. Da, e una mai mult tehnică. E mai mult tehnică, probabil te-ai gândit mai mult la asta, trebuie să o analizezi mai mult, plus să vorbesc cu oameni capabili mai mult pe tehnic. Adică eu nu sunt atât de super mega capabil pe tehnic, înțeleg așa în mare ce ai zis tu aici și da, ți-ai dat un răspuns la întrebarea respectivă singur, dar da, cred că ar avea un impact, dar și-a revenit blockchain-ul la un moment dat. La fel și dacă ar fi electricitatea toată scoasă, tot și-a revenit când electricitatea ar reveni la normal, știi? Adică asta e frumusețea cu BTC. Dar, din nou, astea sunt scenarii mai greu de văzut, dar na, asta e un scenariu interesant de discutat. Mai întreb, mai văd și poate data viitoare am un alt răspuns de al vostru pentru asta. Eu nu știu genul ăla să-mi dau cu părerea dacă nu analizez și nu știu tehnica atât de bine, ok? Mai bine zici, bă, câteodată vreau să analizez, vreau să înțeleg mai bine, decât să dai o opinie, vai mama ei. Nu pot să le știu pe toate. Ordi, Ondo, Tia, ARB și Sui, da, Mantra ar putea fi și altele, adică pe acolo m-aș uita, în sfera aia, plus m-aș orienta, pentru întrebarea precedentă, m-aș orienta pe ce ar merge, nu știu, ce ar avea hype. Ar fi acest real world assets, nu? Destul de clar, care merge spre tokenizare, ar fi interesant. Etena, da. Etena, dar la Etena e mai mult de risc, e super high risk, de asta e în portofoliu de risc. Etena, dacă vorbim un pic despre ea, are un mecanism interesant în care ea profită de shorts și de long și de acele funding rate-uri. Când funding rate-ul este negativ, ENA pierde bani, inclusiv a fost o perioadă negativ acum. Ea n-a mai făcut foarte mulți bani protocolul, ok? Atunci îți dai seama că ți ies acel TVL, Total Value Locked, ca să vă explic cum merge cu ENA. Acel Total Value Locked îți iese din protocol pentru că ea nu mai fac bani și dacă mai ții și stablecoin-ul la care nici el nu-ți mai dă nimic, odată ce ai acele fiuri negative pe futures, atunci îți dă seama că oamenii ți ies și atunci din nou ai putea avea o problemă de a susține toată mișcarea asta, ok? Asta ar fi problema. Într-o piață bullish, Etena ar putea performa foarte bine, deoarece ai funding rate-urile pozitive și atunci Etena ar face bani în momentul ăla, deoarece pariază fie short, fie long pentru a stabili, să zicem, acea zonă de profitabilitate și acel stablecoin algoritmic pe care îl au, știi? Dar într-o piață bullish ar putea performa mult peste media pieței. Într-o piață bearish cu funding rate-ul negativ ar putea performa nasol. Acum, ei se bazează mult că funding rate-ul pe cripto în ultimii 15 ani a fost unul pozitiv și așa e, că ai 3 luni, ai 6 luni de negativ, dar overall e pozitiv, știi? Dar dacă îți stă 5, 6, 7, 9 luni negativ, ai nenorocit protocolul. Asta zic, are un failure acolo. Etena e ceva high care poate să-ți facă 100x sau e ceva care, dacă piața nu merge bine, ar putea să ducă nu spre 0, dar spre zonele alea foarte, foarte de jos. Deci e un play risky, poate să-ți reușească, adică Etena într-o piață bullish ar putea performa bine și pe asta pariezi. Că poate urma o piață bullish și într-o piață bearish n-ar mai putea avea TVL, n-ar mai putea avea nimic, adică ar putea avea chiar probleme de protocol. Vi l-am explicat simplu pe Etena ca să-l înțeleagă toată lumea. Acum îți dai seama, eu am mai vorbit cu oameni tehnici, că nu pot să stau să le analizez pe toate. Mai vorbesc că la tehnic, bă, zi-mi de Etena, uite, astea sunt problemele, alea. Într-o piață bullish ar putea performa extrem de bine, într-o piață bearish, dacă n-au funding-ul, rate-ul ăla bun, n-ar mai putea, doar ce ar mai avea. Deci asta zic, încerc să am diferite opinii despre asta, mai ales din partea tehnică. Bun, o părere despre proiectele de risk-taking, te rog, tocmai ce ziceam, bune, depinde ce mecanism de risk-taking au fiecare, dar decente, deci decente, nu toate, dar decente. Și Renzo are 2 miliarde blocați. Da, întrebarea e, rămân aia blocați? Asta zic. Și Renzo la fel. Uite-te și la Renzo nu l-am analizat, n-am avut timp, dar uite, mai vorbesc săptămâna viitoare și de Renzo. N-am avut timp să-l analizez din punct de vedere al protocolului. Mai analizez și eu, mai întreb stânga-dreapta oameni care au capabilitatea să înțeleagă mai mult tehnic decât mine și să vă dau o idee mai clară. Bun, negrădă, acum se face. Acum se face, e gold. E-Gold 35 pentru E-Gold. Nu putem vorbi de nimic bullish aici până când E-Gold nu trece de 38. Okay.
Peste 38-40 poți să vorbești că ai putea avea o tentativă spre zona de 50, 48-50, regiunea asta superioară. Până atunci pare că nu, termen scurt încă nu se regăsește, îți încearcă să-ți țină 35, trebuie să ține 35, dacă țineți minte de data trecută, targetul era în 35, eram pe aici, regiunea asta a zis că probabil vom avea corecție în 35. Ok, acum trebuie să menține 35, dacă nu, probabil să ne întoarce în 32. Sub 32 probleme, a zice că 32 e critic, trebuie să ține 32 la nivel de daily, neapărat. Egolul de la 0, ce Claudiu Drăghici. Bă, la 0 nu se duce, la 10 ar putea, dar la 0 nu. O să cumpăr eu la 001 ca să nu se ducă la 0, înțelegi? Bun. Mai departe, 35, da, încă bearish, până trebuie să urce similar cu ce am văzut la celelalte, trebuie să urce 9.21. 21 EMA vine momentan în 40 de dolari. O să rea 40 măcar. 55 EMA vine în 44. Deci zonele astea, până atunci încă nu. Dacă ne uităm la RSI, încă nu e prea wow. În regiunea asta trebuie să urce măcar peste un 49 să-ți dea o speranță. Stocasticul deja a folosit aici stamină până în 38 și n-a făcut mare lucru, din nou red flag. Singurul care mai dă aici cât de cât e MACD-ul, care ai în sfârșit selling pressure-ul dispare un pic, ceea ce e ok aici. Volumul ai avut un pic aici și aici ioc, adică vrei mai mult volum. Sunați coreenii, sunați asiaticii, ne trebuie volum pentru Multiversix. Acum, îți dai seama că un pump ar putea fi, dacă piața rămâne stabilă spre octombrie, 30-31 octombrie în Seul, ai putea să vezi pump atunci, ai putea să vezi Multiversix mergând spre regiunea asta superioare de aici, dar vedem. Pun order la 002, să iau eu pe tot înaintea ta, exact. Bun. Deci gold asta, Heart. Let's go pe Heart. Avem un pleci pe Patreon de la Ionuț. Ionuț, bine ai venit pe Patreon. Bine ai venit. Mâine facem mega market update. Din nou vreo 2 ore jumate de analize la cerere. Bun, mai avem încă un pleci de la Livia. Tot pe Patreon. Bine ai venit, Livia, pe Patreon. Ok, bun. Și de la Mihai. Mai devreme. Bun, humans. A fi uman sau a nu fi uman? Momentan nu a fi uman, deoarece n-am recuperat 1.3. 1.3 e important, hai să ștergem. Să fie simplist. Aici am și prețul mediu în 1.3 pe Heart în regiunea asta. Momentan, după cum arată, ar putea lejer să testeze 7.996 sau chiar regiunea de 6.2 de aici, ok? Dar de aici mă aștept din nou la un bounce puternic de la Heart, ok? Bun, Heart. Acum, scenariul bullish pentru Heart ar fi să-ți recupereze prima dată regiunea de 1.0940 de aici pe daily și apoi 1.3. Peste 1.3 destul de easy ai putea să vorbești despre 1.819, chiar 2. Okay. Și aici vorbim, ok? Deci cam asta. Acum probabilitatea în favoarea urșilor pentru a retesta măcar nivelul ăsta și apoi vorbim. Nivelul fiind de 7.997 aici. Ok, și apoi vorbim. Dacă face bounce de aici și rea regiunea asta, vorbim. Dacă nu și vine aici, probabil o zonă destul de decentă pentru Heart, unde ar putea avea din nou buyer și bounce. Ok, cam asta e analiza. În sferă cu Multiversix momentan. Tada. Dă înapoi, îl văd și pe Tada aici, de-aia l-am luat. Dă înapoi din regiunea asta. Știu că vine aplicația ceva, dar uite stele aici. Greu să urce peste 8. Dacă ar relua 8, ar fi chiar bine. Până atunci, bearish pe termen scurt. ARB, USD. L-am văzut pe chat, îl facem. Dar nu pe Bitfinex. Live trading o să avem marți, cel mai probabil, domnilor, pe Patreon. Avem deja un trade pe luna asta care a dus peste 1%. Vedem dacă mai se pupă ceva mâncare pe luna asta sau murim de foame din trading. 00745. Când uităm aici, arbitrum bine, peste nivelul meu average de entry.
pentru ARB. Deci dăm nivelul ăsta de aici de 0.76. Trebuie să mențină ăsta suport. Încă putem vedea un 0.84 de la Arbitrum. Depinde impactul pe ETF. Dacă vom vedea ETH 3800 și un dildo de la Arbitrum, probabil 85 de cenți plus. Vedem marți ce se întâmplă acolo. RSI-ul bearish la fel ca ETH aici. La fel ca ETH. Iete un H se duce, probabil ar putea veni înapoi aici în nivelul ăsta și de-abia apoi am putea vedea urcarea nivelului de 0.85, cel puțin asta văd momentan. Dar ok, pare un potențial bottom aici. Acum, ca să fie bottom similar ca celelalte, trebuie să vezi Arbitrum peste 1.08 sus. În prima fază trebuie să vezi măcar peste 0.86. A doua oară, ca să confirm, trebuie să vezi zona asta de aici, 1.18. Confirm și apoi probabil nivelul ăsta de aici. Acum planul. Am acumulat aici, odată ce îl văd de nivelurile astea, din nou o să execut ceva, 50%, habar n-am, rămâne de văzut, 40% din Arbitrum. Dar momentan pare că încearcă un bottom aici Arbitrum. Bun, am zis Arbitrum, azi dăm și optimism, că în sfârșit am ajuns la el. Doamne, am ajuns la optimism. S-a ținut mai bine ca Arbitrum. Dăm cezarul ce al cezarului, mult mai bine. Mult mai bine. De ce, Daniel Niță, n-ai ales optimism când trebuia să alegi optimism? Of, Doamne. Mult mai bine. Și pe volum, și pe structura prețului mult mai bine decât Arbitrum. Deoarece minim în urcare și acum bine. Acum, ăsta 209 optimism este ce am tranzacționat luna asta. Singurul trade optimism a fost. Ok. Luna asta. Dar optimism n-a ieșit din groapă. Până când vedem peste zona de 209, încă n-a ieșit din groapă. Bearish pe termen scurt. Bearish pe termen scurt, target înapoi la 1.79. Ca asta să fie bullish, linia albă must. Ca suport pe weekly, $2, 2.01. Și apoi 2.3. Dar odată ce urcă peste zona asta, cred că poate foarte ușor să testeze înapoi 3. Cred că vom vedea din nou 3 la un moment dat, dar nu știu dacă momentan. Momentan nu. Uite-te cum arată aici MACD-ul. Wow! Din martie 2024, aprilie, mai, iunie, iulie, deja 4 luni. 4 luni de zile așa a arătat MACD-ul. Similar cu ce am văzut aici. Și totuși, pe urmă, am văzut mutarea. Da, e în reacumulare. Este în reacumulare. Reacumulare, mai ales sub nivel de 1.4 până în 1.15, asta oricum era primul nivel și apoi zona asta. Am zis că dacă atinge 1.15 până în 0.76 m-ar tenta o poziție, dar am deja Arbitrum aici. Okay. Dar da, mult mai bine. Pare reacumulare pentru Moon la un moment dat. Fetch, am văzut bottom-ul sau nu l-am văzut? Întrebare de 1000 de carate, 1000 de puncte, 1000 de dinari, 1000 de dani sau cum vrei să-i zici. Bun, ce am văzut la fetch? Păi, normal, a testat 1.53, am zis că aici este rejectare cel mai probabil între 1.49 și 1.54. A rejectat, n-a putut, știm foarte bine când pierde 9 și 21 mei, retestează și rejectare. Băbuța a venit și a făcut program de fiecare dată. Ramona, gata să urmăm pe Patreon. Nice to meet you, Ramona. Din ce în ce mai multe persoane de gen feminin care intră pe Patreon. Foarte tare. Foarte tare. Câteodată întreb doar așa când văd la analize, că dați anumite comentarii pentru analize, zic ok, ești tu sau e iubitul tău care și-a făcut cont pe e-mailul tău, deoarece am mai întâlnit și asta. Adică am mai întâlnit și asta. Bun. Dar pare că da, Ramona, bine a venit pe Patreon. Mâine avem mega market update pe Patreon, live. Probabil undeva după ora 3. Da, pe 8 căutați pe Google Accumulation Cylinder. Știu despre ce vorbești, știu. Pe frumos, da, reacumulare pe optimism, adică chiar bine. Chiar bine, optimism va fi cel mai strong layer 2. Bă, așa, pe preț așa pare, pe TVL pare Arbitrum, dar pe preț așa pare. Bun, ne întoarcem la fetch. Deci, chestia bună, a închis peste 55 mei, chestia nasoală, weekly-ul încă n-a putut să închide nici măcar peste 1.44 momentan. Adresarea zona asta galbenă, până atunci încă poate să formeze un bottom aici, la fel ca celelalte, adică așa. Okay. Adică așa, și la asta ne raportăm momentan. Dar vreau să săptămâna viitoare, dacă săptămâna viitoare tranzacționează peste 1.415, bottom ar putea fi inclusiv pe fetch aici, ok? Pentru mai departe. Hai să vedem cum arată RSI-ul pe fetch.
pe weekly. Da, spre bottom, ce e drept și cred că l-am mai analizat. Spre bottom, am zis fie aici, fie aici. La asta zic că nu e încă exclusă pe sub 1, dar șansele na. Dacă te uiți la stocastic, astea toate au fost, majoritatea partea lor au fost zona de bottom pentru fetch aici. La fel și MACD-ul. Bine, după ce ți-a picat multe săptămâni la rând, în sfârșit dă o șansă aici cumpărătorilor, ceea ce e bine. Din nou, dacă nu ai fetch și poate ți-ar plăcea, pe un retest în zonele astea de sub 1-2 ar putea fi interesant. Eu am deja fetch, nu mă interesează numai dacă pică sub regiunea 0.92. N-am iubit, deci clar voi fi eu, zice Ramona. E bine. E bine. ZK Sim va fi cel mai tare layer 2. Vedem. Dar ZK Sync ar putea fi un play. ZK USD. Ar putea fi un play cu un risc mai scăzut în nivelul ăsta ZK Sync aici. Hai să vedem. N-a vrut să testeze nivelul de 0.12. Aici aș fi luat o poziție, ok? Aș fi luat. De ce să mint? De ce să mint? Risk reward-ul bun. Ok? Aici hai poate 17 dacă vine 17. Hai poate 15. Ar fi interesant. Ăsta, dacă iei play-ul ăsta, e destul de clar, e un fel de sui în regiunea respectivă. Ai lua sui în regiunea de 18-15 și te-ai gândit să vinzi peste $1, nu? La fel ca play-ul pe sui, sei, toate celelalte. Adică ăsta ar fi play-ul tău de aici. Dacă ai un preț mediu în 17, binișor. Nu zic că e rău. Nu zic că e rău, ca risc reward. Acum, riscul ar fi să întoarcă în 9. Dar na, riscul cât de cât decent aici pentru ZK Sync. Mai ales dacă s-ar întoarce în regiunea asta. Pare că ți încearcă o formațiune de bottom. Ar fi foarte frumos să se întoarcă aici. Foarte frumos să se întoarcă aici. Să formeze un bottom mai extins. ZK Sync. Aș cumpăra. Bun. Coin își ia viteză spre un nou all-time high. Am văzut. Coin. 257 pentru coin, da, bine. Bine. O dată cu Bitcoin, bine. Da, o dată ce a urcat peste 250 coin foarte bine. Am analizat și în portofoliu de acțiune aici coin. Nu mă interesează zona asta să vând pe coin. Poate aici am zis în update 355-420. Acolo ar fi prima zonă. Ziceam aici, este distribuție sau este acumulare? Semăna mai mult ca distribuție, dar am zis că până când nu pică sub 212 și nu văd închidere sub 21 EMA, nu mă pronunț, ok? Acum, mai ales că a urcat peste 240, pare că este reacumulare. Și ăsta are target de all-time high. Aici pentru, bine, all-time high pe termen scurt, că ăsta a fost mult mai sus, a deschis aici în 430. Da, ar avea secțiunea asta de aici, am mai zis, undeva 350, 340, 350 aici pentru coin. Ok, cam asta. O candelă extrem de bună aici, o candelă extrem de bună pentru coin, din nivelul ăsta, bullish F. STRK, da, STRK, hai să ne uităm și pe STRK, că și ăsta a picat destul de mult. STRK și ZK Sync ar putea fi niște play-uri aici, dar Starknet nu prea are același potențial, dar ar putea avea aici din perspectiva prețului care a făcut asta la deschidere. M-ar interesa aici? Nu. M-ar interesa foarte aproape de nivelul ăsta. E bearish, ai numai selleri aici, ok? Dacă ar lua măcar un 67 de cenți ca suport, am putea vorbi de ceva, dar până atunci bunica aș face treaba. Bunica bate toba, bunica bate tare, bunica bate toba, nu știu ce, la Casa Mare, ceva pe acolo. Adică bunica bate toba, cei care sunteți vechi știți la ce mă refer. Și aș da bate toba până aici. A zice ăsta ca un risc cât de cât sub 30 de cenți până în 20 de cenți ar putea fi relevant. Ar putea fi relevant pe nivelul ăla. Ok. MPC o face bani. Solana odată cu Bitcoin aici, din nou mai strong un pic decât Ether. Vai de capul meu leșin. Bine, nu leșin cam și Solana, dar totuși mai strong în continuare decât Ether aici. Wow. Bine. The flippening is real, sir. 169, are luat regiunea asta aici, bullish pe Solana. Bun, hai să dăm SolETH. SolETH, am zis că confirmarea pe acest scenariu bearish ar veni aici, sub nivelul 003. Momentan, ăsta pare că încearcă să
invalideze acest scenariu bearish de aici pentru Solana. Încă nu e neapărat invalidat, dar o închidere așa din nou ți-ar pune întrebări despre această invalidare și ți-ar zice că ăsta urmează de aici să facă munci. ETH din nou plânge. Zidul plângerii, cu toate că RSI-ul ți-ar zice că ar fi la un tomb. Se joacă în zilele viitoare, săptămâna viitoare se joacă aici acest Solana ETH. De asta vezi, nu țin doar ETH, țin și Solana. Bă, dacă Solana chiar o să fie, măcar să am o parte din Solana. Măcar să am o parte de Solana. Which party is killing democracy? Ok. Ce am mai zis că facem aici? Solana, altceva mai e de făcut? Mai e ceva sau nu mai e? Bobber, te rog, am transferat toate gold în Bob. Bobber e gold. Sau EGLD Bobber. Nu, hai așa. Bobber versus EGLD. Asta e Bobber 2 sau? De ce Bobber 2? Eu vreau Bobber simplu. Păi arată bearish versus gold. Nu știu cum să zic. Numai că arată bearish versus gold, are această inegalitate mare. Mare. Ok. Bun, care e riscul tău, domnule Adrian? Ai aici un risc? Da. Dacă Bobber versus gold pierde regiunea 0046, zero, cum ar zice cineva, is going to zero versus gold. Acum nu știu graficul normal cum arată de Bobber. Bobber USDC. Nici ăsta n-arată fenomenal. Băbuța dă în cap în continuare. Dacă m-ar interesa să iau Bobber, m-ar interesa în range-ul ăsta mare de aici, dar cât mai aproape de regiunea asta. Încă rămâne... Asta e analiza. Nu știu, poate să facă Bobber să nu facă, dar asta e analiza. Prețul asta reflectă, ok? Prețul asta reflectă aici pentru Bobber. Asta reflectă aici. Weekly. Da, weekly imediat vânzare. New pot să fiu bullish doar peste nivelul de 00257 aici pe Bobber. Putem deveni bull. Până atunci, target în jos. Altceva aici mai avem de analizat sau ieșim? Cred că ieșim. Bun, mai e ceva aici? Nu cred. Cred că e suficient pentru azi. Mai avem ceva pe metale, ceva interesant. Am văzut că aurul a dat înapoi odată cu acțiunile. Totuși găsește un suport aici. Am mai făcut asta și în regiunea asta și apoi imediat a făcut o reacumulare. Posibil să vedem ceva de genul respect. Dar arată bine weekly-ul ăsta. Adică din nou n-a putut să împingă weekly peste regiunea 2418. Nu grozav, dar pare că vine bounce-ul la început de săptămână. Aici. Probabil în nivelul de 2421. Bun, pe commodities mai avem ceva. Crude oil în pure. Wow. Rezerva SUA de petrol să duce la 0 mai repede decât te așteptai. Probabil target 76 până viitoare, dar bounce. 200 moving average pare că e suport, ia uite. Și va fi probabil în continuare aici. With dă semne, dar încă consider că n-a ajuns la nivelul care mă interesează aici. Gazul natural pare că urcă un pic, da, probabil săptămâna viitoare în 2-3, dar nimic altceva. Orange Juice după 70 de ani, cel mai mare bull market din istorie, pare că se termină mai devreme decât trebuia, poate. Aici ETF-urile. Arată bine ETF-ul de la IBIT momentan pentru BTC, chiar bine. Vedem acum cum deschide luni, nu știu dacă e închisă bursa, n-ar trebui să fie închisă bursa americană mâine. Acum deschide luni, dar bine. Acum din nou mă aștept la ceva rejectări de aici, la fel ca pe Bitcoin din nivelul ăsta. Nu știu dacă e pregătit Bitcoin de spargere spre all-time high, vedem. Bonds, TLT-ul pe picaj, hai să pice, să vedem din nou bull până în 2025 la jumate, să vedem din nou 82 și aici TLT-ul va fi prieten. Dacă testează regiunea asta din nou de aici, până atunci nu.
ZRO. De ce nu-l bagă, mă? Nimeni înseamnă pe Radu. De ce? Băgați-l și voi înseamnă pe Radu. Da, frumos, frumos. N-are seller aici, ZRO. 0-0, bine, bine. Bine. Acum 7 era zona din care a avut aici Binance 7-6. Pare că pe termen scurt ai putea vedea o rejectare 4-3. Dar bine ca și grafic. Bine ca și grafic. Haide că ne oprim aici, domnilor. E deja târziu, 10:30 aproape în România, 9:30 aici în Olanda. Ne auzim și miercuri. Ne auzim și miercuri. Se întâmplă ceva poate chiar mai devreme, gen marți. Vedem. Până atunci ne putem auzi pe Twitter, Real Daniel Niță, pe Instagram. Hai să vă arăt Instagram aici. Rapid. La fel, Real Daniel Niță. Pe Discord, îl aveți jos, ok? Acolo putem conversa. Patreon, mâine fac 2 ore și ceva de cereri pe care voi le lăsați pe Patreon și ne auzim desigur clar miercuri pe un nou live aici. Deja 2 ore și 50 de minute, aproape 3 ore. Deci am 2 ore, au fost 3 ca de fiecare dată, dar uite aici. Okay. Aici mă găsiți, am bifă și pe Instagram și pe Twitter. Dacă primiți mesaj de la mine, nu sunt eu, ok. Puteți să le găsiți aici pe toate și o să postez și mai multe short-uri în curs săptămânii în caz că se întâmplă ceva. Bună, salutare, Daniel zice Vasile Urs, seară frumoasă, ne auzim, nu uitați de butonul de like, așa puteți ajuta, chiar conținutul este gratuit, ajută creșterea canalului, ok? Ajută aici toate lucrurile găsiți aici, inclusiv sponsorul canalului de la Xfield găsiți aici, NordVPN găsiți aici, dacă tranzacționați Futures aveți Bybit, Binance, toate cele și desigur pe acțiuni pe eToro. Cam atât, ne auzim, stay safe, much love! Welcome. Banii, să nu vă, încă nu e investit, nu e cheltuit. Nu mai am niciun leu. Nu mai am niciun leu. Ce clădim, ca cum a spus meșterul Manole, ce a clădit ieri, a căzut alalt, cade și după aia de la capăt. Două, trei vorbe, bună seara și... Bravo, Bobe! Două, trei cuvinte și... Bravo, Bobe! Eu n-am banii necesari să investesc în astfel de monede. Eu bag cardul, scot milionul, îmi cumpăr ce am de nevoie și atâta tot. Nu mă pricep cu criptomonede și cu astea. Pentru un lapte bătut și un sandwich mi-ajunge.